Seara și bine am găsit la lecția cu proful online. Bună seara, bună seara, dragilor, și bine ne vedem, iată-ne din nou împreună și ca de fiecare dată, nu, cu bucurie ne întâlnim, vrem neapărat, dar nu reușim decât dacă ce facem. Dacă spunem, Doamne ajută. Doamne ajută-ne, Doamne ajută-ne, cu puterea lui Dumnezeu, Dumnezeu este Cel care ne sprijină și din nou vom face o lecție frumoasă, așa simt. Așa că tot timpul, dar tot timpul, ori de câte ori m-am aflat la început de lecție, nu, uneori n-am spus-o așa cum am început cu tine, am spus-o în gândul meu, dar și mai ales pe parcursul lecției, atunci când nu știam, nu găseam soluții la problemă, am mai spus-o, am rugat pe Dumnezeu și am zis, Doamne, dă-mi o idee. Ai făcut vreodată tu așa la lecții, în fața unui exercițiu când... Nu, se întâmplă de fiecare dată. Adică se întâmplă de multe ori să nu avem o idee. Dar crede-mă, dacă cere ajutorul, sigur, acesta vine. Da, îmi spun de multe ori. Da? Dar hai să spun ceva. Trebuie să ai atâta încredere, atâta încredere că te ajută Dumnezeu, că atunci te ajută. Dar dacă te îndoiești un pic, dacă te îndoiești un pic și nu o spui cu toată... cu toată forța, din adâncul sufletul, să spui, Doamne ajută-mă, dacă e o formalitate, știi, nu se întâmplă să primești ajutorul. Dar dacă e din adâncul sufletul, lucrurile merg sigur într-o direcție foarte bună. Așadar, Alesia, să începem. Și m-am uitat, chiar și acum, 41 de minute în urmă, a apărut un mesaj la lecția 1059, deci 1859. Un mesaj în care o mămică își exprimă marea bucurie când urmește lecțiile noastre. Semn că fetița, da? 1859. Ia vezi, este adevărat? M-am uitat bine? Imediat că vă puteți să spuneți în continuare. Și își exprimă bucuria că urmărește lecțiile noastre și că în momentul în care se întoarce la serviciu împreună cu fetița sau băiețel, nu știu ce anume are, refac lecția și sunt împreună foarte, foarte bucuroși. Ia să vedem. N-am apucat decât să citesc jumătate din comentariu. Imediat. Parcă am dat și la lecția asta și nu era nimic. Pe YouTube trebuie să fie, dar eu cred că acolo în subsolul lecției, că este comentariul la mine și îndată e lecția aceea. Da, e bine. Vedeți? Văd acum, dar citește tu. Câte comentarii sunt? 10 comentarii? Da, 10. Suntem tari. Și 1859 este o lecție recent pusă. Da, este pusă pe 10 noiembrie. Ai, ce tari suntem. Citește câteva din ele, te rog. Deci, prima dată, cineva zice, datorită lecțiilor dumneavoastră am început să înțeleg matematica și să-mi placă mult, vă respect, sunteți un om deosebit. Cred că, da, uitați, acum 49 de minute, a spus, cred că, de acest comentariu, spuneați. Vă mulțumim, domnule profesor, de multe ori, aproape zilnic, apelez la înregistrările dumneavoastră să-i dau meditații copilului meu. Vizionăm împreună în timp ce punem în aplicare explicațiile dumneavoastră. Sau, când sunt la servici, fetița apelează tot la informațiile postate de dumneavoastră, să vă țină Dumnezeu sănătos ca toate dilemele matematice, că multe dileme matematice ne-ați deslușit. Respect mult și sănătate. Da. Altcineva zice mult succes, domnule profesor. Profa de mate. Așa. Iată, așa trebuie să spun că m-am... am văzut în mai multe comentarii pe profa de mate. Și ea
are videoclipul. Da, nu știu dacă este ea. Trebuie să spun că acum vreo 4-5 ani, vreo 5 ani cred că în urmă, m-a sunat o profesoară de la Brăila, din județul Brăila, și îmi spunea așa, că ea a dat examen și că a luat examenele cu lecțiile mele. Și așa cum spune, se inspiră foarte mult din lecțiile noastre, din lecțiile pe care le întâlnește acolo și este încântată. Deci profa de mate merită să-i spunem, să spunem, să transmită și elevilor ei, să se bucure și elevii, deodată cu elevii pe care îi are și colegilor, tuturor celor care au nevoie. Și mulțumesc pentru toate comentariile. Sunt mai multe comentarii, nu știu dacă ai descoperit-o, numai la lecțiile noastre de care le-am pus acum, sunt suficiente comentarii. Deci profa de mate are un comentariu, nu mi-amintesc eu, dar foarte, foarte frumos. Uitați aici, cineva întreabă, domnule profesor, sunt clasa 5-a, ce exerciții sunt astea? Și profa de mate a răspuns. Da, am văzut comentariul ăsta. Îi răspunde ce, e vorba de reuniuni, de intersecții, răspunde frumos, corect, dar elevul respectiv, neînțelegând nici simbolurile, trebuie luat de jos să explicăm, o să vedem că ajungem la operație cu mulțime. Dar ce spuneați că avea comentarii tot de la ea la o filmare? Așa, nu mai știu, deci acum 4-5 ani în urmă, nu știu dacă este ea, poate e altă profesoară, dar știu că era o tânără profesoară care se dusese la examen, la 3 ani se dă un examen special definitivat-o, adică de rămânerea definitivă în învățământ. Și ea le-a spus profesorilor cu care a dat examenul așa. Știți, eu când l-am întrebat, ce metode folosești tu ca să te faci bineînțeles, înțeleasă de către copii? Și ei au spus, folosesc metoda profului online. Dar cine este proful online? Păi da, uitați, acum dați pe Google și vedeți exact acolo ce lecții frumoase are și cum eu mă folosesc de lecțiile profesorului. Și atunci eu pe el încerc să-l copii. Nu reușesc să fac la nivelul care faci și profesorul, dar mă strădui de fiecare dată. Așadar, Alesia, ne-a bucurat aceste comentarii. Nu știu, n-ai avut timp să te uiți. Când vei avea timp, probabil te vei uita și vei vedea dintre comentarii. M-ar interesa să le scoți pe cele foarte interesante, frumoase, în care părinții, copiii, bunicii își exprimă bucuria de a da pe lecțiile noastre și poate le arătăm și celor care pot să ia decizii în direcția asta. Eu, la un moment dat, da, era cineva care... Bună seara și bine v-am găsit la lecție. Scuzați, am pornit singură. Ai pornit un videoclip, da? Din greșeală. Vreau să văd dacă are comentarii, dar ăla nu avea. Ai tu un comentariu mai interesant? Eu am uitat la toate lecțiile ca să văd comentariile și da, erau unele interesante. Și atunci tu faci... Da, aici nu e. Deci vreau să-ți mărturisesc că așa am găsit un comentariu în care cineva spune proful a albit, a îmbătrânit. Da, știu, m-am uitat. Ai văzut, nu, comentariul acela? Și profa intervine. Da, a intervenit ea și a spus. Ce spun, zice, probabil sunt și niște probleme de probleme și de sănătate, ori fi și probleme. Da, și ea parcă a intuit faptul că eu într-adevăr am pe mama mea bolnăvioară la pat de 4 ani de zile și faptul că mă duc de cel puțin 2 ori pe zi și mă uit la ea și în suferința aceea, sigur că sunt marcat foarte tare. Și de aceea starea mea sufletească s-a... Spune.
starea mea sufletească, sigur, este afectată, fără discuții. Și ea a intuit bine acest lucru, profesoara, pentru că în lecțiile celelalte multe mai în urmă arăt cu totul și cu totul altfel, nu așa? Și tu te-ai uitat la lecțiile acelea, ai văzut. Dar mai se întâmplă un lucru, vreau să ți-l mărturisesc, Alexia, și cu asta să-l mărturisesc tuturor prietenilor noștri, că eu stau într-o stare de suferință pentru faptul că cu ochii sufletului meu văd pe foarte, foarte, foarte mulți copii care au nevoie de acest ajutor și nu știu să ajungă. Și de aceea îmi doresc extraordinar de mult, foarte mult să reușim. Poate reușim și eu știu la cine, știi și tu la cine mă gândesc eu, ca să poată să spună că există prof online și să putem face lecțiile așa cum visez eu. Deci, de aceea, în afară de, să spunem, suferința aceea care e declanșată de întâlnirea cu mama mea, e și starea asta de trăire intensă a faptului că nu reușesc să ajung la toți copiii care au nevoie. Sunt, cum să spun, pe internet acum putem ajunge, dacă s-ar ști, dacă s-ar vorbi că există prof online, așa cum ai văzut mămica aceea care spune că vede fetița ei, vede și ea, discută când se duc. Așa ar putea foarte mulți părinți, bunici, să-și facă lecții împreună cu copiii. Vezi? Putem produce o bucurie imensă. De aceea s-ar putea, nu, sigur, tu poți putea să intri în istorie, așa, dacă tu te concentrezi și convingi pe cineva, știi tu pe cine, convingi că este mare nevoie și putem ajunge îndată la toți copiii. Am un comentariu la această lecție. Ia să văd. Cred că asta e. Da. Această doamnă care spunea că copilul ei tot în a cincea și care nu înțelege niște calcule cu puteri. Aha. Și zice, spuneți ce să fac, trebuie să-l dau la pregătire, să uită la dumneavoastră și el și nu știu ce să fac. Și aici, cred că cineva i-a răspuns. Răspunde băiatul meu. Cristi Ursu, da? Da. E băiatul meu, a văzut, să spunem, suferința mamei și spune, găsiți pe prof online foarte multe lecții în legătură cu puteri, da. Nu așa? I-a explicat, dacă căutați în Google folosind prof online, ajungeți pe blogul prof online, de acolo puteți merge la blogul de matematică, sunt acolo lecții, sunt acolo videolecții structurate pe clase și vă rog să le urmăriți, puteți face lecții de clase mai mici dacă sunt scăpări mai mari. Asta ați gândit. Înțelegeți și știți, mergeți tot în sus, foarte mulți au fost în situație dumneavoastră, au procedat așa și și-au revenit cu succes. Perfect, așa este. Știi ce? Hai să facem, apropo de ce spunea Cristi, hai să facem o prezentare a blogului și până mai intrăm în lecții. Adică explică-le tu cu atâta bucurie și cu atâta plăcere așa de a le spune cum se intră la prof online. Fă încă o dată prezentarea, pașii pe care trebuie să și explică-le exact cum știi tu exact. Da, imediat. Încă trebuie să... Așa, să merg din nou pe... Și acum să dau să vedeți. Deci, imediat. În primul rând, vă duceți pe Google. Vedeți? Da. Căutați proful online. Vedeți că aici e deja scris, dar mai scriu o dată. Proful online. Așa. Căutați. Se mai vede? Da. Primul link va fi proful Ioan Ursu YouTube, dar vă duceți la al doilea, care este Google și dacă dați pe el este și numărul de telefon. Așa. Asta e poarta de intrare, da? Da, asta e poarta de intrare. Aici
vedeți video apicultură și video matematică. E, vă duceți la video matematică, că asta vreți, dacă vreți, vă duceți și la video apicultură. Da, sigur că sunt foarte multe filme și acolo, nu? Da, odată ce ați intrat la video matematică, vă selectați de aici video lecțiile la ce clasă vreți. Clasa 0, 1, 10, 11, 12, 2, a 2, a 3, a 4, a 5, și tot așa. Gimnaziu, liceu. Bine, aici sunt toate la un loc, de toate clasele. În special, ultimele sunt cu mine. Aici găsiți toate comentariile. Nu sunt toate, chiar toate, deci sunt o parte din comentarii. Că unde s-ar găsi toate comentariile, Alessia? Păi, se găsesc undeva toate comentariile? Da, se găsesc dacă le luăm, Alessia, dacă luăm lecții de lecții și căutăm în subsolul fiecărei lecții, acolo găsim toate comentariile. Pentru că ce vezi acolo comentarii sunt o parte pe care Cristi le-a tras, dar el a luat câteva exemple așa mai elocvente, mai interesante. Însă, când ne ducem pe un... Spune-le tu, ia dă tu pe comentarii ca să înțeleagă prietenii noștri. Dă la comentarii de pe acest blog. Deci, dați la... dați la toate comentariile de pe acest blog. Așa. Stați puțin, gata. Așa. Aici găsiți niște comentarii și, de exemplu, aici o să vedeți la toate, vezi aici lecția ce conține un comentariu următor. Puteți să vedeți și lecția în care este acest comentariu. Corect. Iar dacă te duci pe un comentariu de acolo, pe lecția respectivă, vom vedea și pe celelalte comentarii care nu sunt trase. Da? Exact. De exemplu, o aleg asta. Sau, nu. Asta. Vezi lecția și ce conține comentariul următor. Așa. Și aici vedeți și lecția. Vedem lecția și vedem și alte comentarii, nu? Dacă dați, bine, dar pe YouTube se vede. Așa. Deci dați drumul puțin și vă duceți la YouTube. Așa, și dacă dați în jos, stați, opresc asta. Așa, și dacă dați în jos, asta nu are comentarii. S-a întâmplat să nu fie comentarii, da. Da, decât comentariul acela, care l-am văzut, nu? El are un comentariu, fără discuții. Păi da, dar că este... Adică puteți să postați comentariul și aici sau puteți și pe YouTube. Da. Deci zic altceva. Ăsta. Aici găsiți lecția. Două comentarii, uitați. Și în subsol două comentarii. În subsolul lecției sunt două comentarii. Da? Da. Ei. Puteți să vedeți și pe YouTube, pentru că sunt mai multe acolo. Așa. Pe bune, nici ăsta n-are. Sunt importante comentariile? Ce părere ai? Eu zic da, sunt importante. Fiindcă vedem părerea altora și vedem ce credeți. Odată și altceva, ce trebuie să înțelegi din comentariile, cerea tu... Dacă înțeleg ce, cum predați. Nu, din comentarii se înțelege altceva. Te determină pe tine să acorzi suficientă atenție și să înțelegi cum au reușit alții că poți reuși și tu. Adică ți se transmite un mesaj de reușită. Și spui, păi dacă ei au putut și s-au descurcat, atunci și eu voi putea face asta. Nu? Eu nu știu pe cei care au lăsat comentarii. Și nu toți care vizionează filmulețul lasă și comentarii, ci doar la cei care sunt foarte puternic impresionați și simt nevoia să mulțumească și să spună că ei au reușit. Sunt comentarii, mă rog, sunt în momentul de față, o știe, la facultatea, sunt foarte, foarte multe comentarii. De... Și dacă vreți să vedeți o lecție pentru o anumită clasă, de exemplu, vreți să vedeți pentru clasa a 5-a,
apăsați pe clasa 5-a și vedeți aici numai și numai de clasa 5-a. Deci acum din stiva aceea s-au tras numai lecții de clasa 5-a, printre care sunt și lecțiile făcute cu tine, nu? Da, da, da. Până la ultima. Așa, și dacă sunt postări mai vechi, uite că acolo ajunge dedesubt și sunt postări mai vechi. Deci când trage, și acum vezi lecția cât era acolo, 900 și nu știu cât, da? 916. Ia dă la postări mai vechi, am impresia că sunt mai jos de 916. Adică acolo sunt postări mai vechi, ca să înțeleagă cum ei acolo. Și dacă sunt mai vechi, se duc mai în stivă mai jos. Și sunt tot de-a cincea. Da, tot de-a cincea. Mai vechi. Deci sunt de la câta? De la ultima lecție, acolo erau 500 și ceva, sau nu știu cât era. În concluzie, lecțiile trebuie luate de jos în sus. Adică așa cum au fost puse una după alta, în stivă, așa trebuie parcurs lecții de lecții și acolo nu există o temă pe care să nu fie, pe care să nu aibă acolo abordată. Deci avem, au șanse foarte mari. Foarte mari, mai ales acum în pandemie se pot descurca minunat, minunat se pot descurca. Și cum facem noi, Alesia, să ajungem la toți cei care au așa mare nevoie? Puteți vedea cum și povestea cifrelor. Cum facem? Eu cred că avem o soluție, o să vedem și o să încercăm să prezinți tu și lui domnul președinte, te rog să faci tu, tu poți convinge cel mai bine. Îți rămâne ție sarcina asta, pentru că tu poți să convingi, ai acum toate argumentele. Și trebuie să-i spui că uite câți copii reușesc și alții care nu știu acum, ei n-au nicio șansă. Și mai putem vedea exact cum putem face încât să ajungem la toți copiii. Neapărat vreau să fac asta. Pentru că, spuneam, mie chiar îmi pasă de cei care au nevoie și nu reușesc să ajungă la lecțiile mele. Așa, ca să-ți dovedesc că îmi pasă, ia dă tu înapoi în prima pagină acolo unde am intrat la după prof online acolo. Deci dă un pas înapoi, te rog. Așa, și mergem în prima pagină aici, trage un pic de cursor, așa, și vei vedea că aici sunt diverse filme, Buna persoana non grata, lecția, așa, sunt filme în care eu vorbesc despre nevoia de a ajuta pe ceilalți. Și tragem încă mai jos, deci mie îmi pasă, efectiv îmi pasă de toți cei care sunt în suferință, așa, și mai jos. Acolo am primului ministru Cioloș și am prezentat când la guvern am fost, da? Așa, și mai jos, te rog. Acolo să încep cu albinele. Eu, și acolo spune așa, ei aici sunt, noi ce facem pentru ei, da? Nu, mai jos. Ei aici află, noi ce facem pentru ei. Asta e românica noastră. Ei, acolo este un filmuleț, am descoperit o bătrână care de 40 și ceva de ani era oarbă și stătea la pat. Acum, să vezi, m-am dus acolo și am dus câte ceva. Iată, chiar îmi pasă de suferința oamenilor. Deci nu sunt indiferent. Mă doare foarte tare durerea altora. Durerea celor pe care nu-i știu. Pur și simplu, asta e construcția mea. Așa a rânduit Dumnezeu să mă doară durerea celor pe care îi întâlnesc sau a celor pe care nu știu. Iar acum copiii, elevii sunt cei care stau cu mânuțile întinse și așteaptă ajutor de la noi. Dar adulți, voi nu aveți nicio șansă decât dacă noi, adulții, sau mai ales cei care ne pricepem, să o facem, trebuie să o facem cu drag. Acum, între comentarii am mai văzut cineva că la puteri sunt acum, la clasa a 5-a, e o mare, mare bătălie cu puterile. Haideți să ne intrăm în lecții, după ce le-ai prezentat tot și au înțeles câte ceva, să ne ducem în lecția noastră și să ne apucăm de treabă, bine? Da.
Mă auziți sau nu? Da. Alesia, hai să vedem. Noi parcă am început testul acela. Am făcut 1 și 2, nu așa? Da, vreau să vă spun că și astăzi, astăzi domnul a făcut acel exercițiu, ultimul exercițiu. Și l-a făcut în 10 minute. În 10 minute? Da, adică în ultimele 10 minute l-a făcut. Și tu ai înțeles ceva? Haide să fim așa, tu ești totdeauna sincer și n-ai înțeles nimic, drăguța, de tine. Vrei să-l facem pe acela dacă totuși îi ții proaspăt în minte cu ieșițul acela? Să vedem cum l-am face noi, cum l-aș face eu. Eu mi-am propus de la începutul orei să fiu atentă la el, cât să țin pasul cu el, cât să înțeleg, dar n-am. Da. M-a pierdut. Stai să vedeți, să vedeți. Ah, stați că mă uitam în caietul gris. Să vedeți măcar ce a scris, ce. Da. Nu mi-a arătat deloc nimic, eu nu vreau să mă influențez, nici nu mă las influențat. Tu pune ghesițul să văd cum am încercat noi să-l gândim, să facem ceva, să... Atunci, dacă reușim să-l rezolvăm, vă pot arăta la final? Da, la final. Bine, să nu uit. Nu o să uiți. Nu o să uiți că... nu văd, nu se vede cât eu am zis, doar, am zis doar că am muncit atât. O pagină? Adică, nu, ce stai zi unde am început. Nu, de aici sunt puterile, de fapt. A, doar atât. Atât de aici. De acolo până? Așa, până atât, pe pagina aceea, da? Da. Și din nou te trezi făcând efortul să copii, fără să înțelegi nimic, nu așa? Mai scria și repede și abia țineam pasul. Am înțeles. Deci scrie ghesițul, să vedem. Păi, stai să intru aici, pe... am celălalt laptop. Bine să intru aici să scriu cum trebuie, să copiez exact cum e scris. Calculați suma, parcă era așa. Calculați suma. Știu, dar nu mai scriu direct exercițiul. Era 99 plus 99 plus 99. Cred că cu 9 începe. 9 plus 99 plus 999, nu așa? Ia, te rog. Se vede tabla bine sau e întunecată? Este un pic în ceață, parcă. Ceață? Yeah. Știu doar că... e bine. Doar e bine. Dacă nu știu, o țin la distanță, fiindcă pe video îmi taie foarte mult și nu se vede toată. Și dacă o țin așa, se vede foarte bine. Bine, perfect, cum știi tu. E perfect. Ai atâta experiență încât eu merg pe mâna ta. Păi vreau ca să vadă prietenii noștri să înțeleagă bine. Perfect. Așa. Și să văd că lampa bate pe aici și când o să scriu pe aici să-mi spune. Ca să dau să nu sună. Deci suma egal cum? 9 plus 99 plus 999 plus așa mai departe, plus un număr plus puncte plus 99 în paranteză 2020 ori, adică de 2020 ori, dar nu mai încape și mai erau încă puncte 99. Practic aici e un număr care are 2020 de cifre. Păi da, nu-mi place cum o scris acolo. Trebuia să scrie așa 99 și dedesubt făcut o acoladă și să însemne 2020. Adică... Ce a scris? Deci nu așa trebuie scris.
Deci 9, 9 puncte, puncte 9, 9 și dedesubt, de la primul 9 până la ultimul 9, 2020 scris. Ca așa cum ai scris tu 9, 9 și în paranteză 2002. Da. Pe mine mă încurc așa cum văd scris. Adică cum a scris el. Da, mă încurc, nici eu nu pot să înțeleg foarte bine. Pentru că la primul nou este un singur nou, nu? Dedesubt poți să pui unul. La celălalt... Sigur că da, așa, așa. Plus puncte, puncte. Deci ca să nu pun doar 3 puncte, să înțeleg, 4. Așa. Plus 99, cum scriu acolo, puncte, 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 puncte. 9. 9. Și să fac așa. Așa, așa. Sau să fac în sus, ca să nu... Sau deasupra, ori de deasupra, ori de desubt, n-are importanță. Da, poate să... Da. Deci de 2020. Deci, acum am înțeles. Deci e vorba de suma. Acum am înțeles. Da. Începe de la un singur 9, apoi cu 2 de 9, apoi cu un număr cu 3 de 9 și în sfârșit puncte, puncte cu un număr construit din 2020 de al de 9. Mă uit să... De fapt, nu. Ați spus să facem în metoda cum gândiți dumneavoastră și apoi vă arăt cum a făcut el. Da, da. Deci dacă eu aș încerca să fac exercițiul ăsta așa pentru început, aș spune așa, nu mă descurc, n-am nicio idee, îmi pare foarte rău, am să încerc. Așa, păi asta e primul moment. Deci în fața unui astfel de exercițiu, Alesia, noi trebuie să fim sinceri. Și să începem, cum am început cu Doamne ajută, așteptăm o idee la nivelul la care suntem noi acum. Eu spun că n-am nicio idee și de totdeauna când încerc să fac un exercițiu și n-am nicio idee, mai ales când e un exercițiu de acesta general, adică cu puncte, puncte, încerc să fac cazuri particulare. Adică eu aș încerca... Să zicem când ar fi doar suma din doi termeni, S2. Ne anotează S indice 2, egal cu 9, indice 2, așa, indice jos de regulă până așa, egal cu, e bine, egal cu 9 plus 99. Deci iau numai doi termeni aia adunare. 9 plus 99. Și mai scriem puncte, puncte, ceva? Sau nu. Ne oprim doar la doi termeni. Din toată suma aceea lungă, noi luăm pe primii doi. Și încerc, asta am putea o face. Când adunăm pe 9 cu plus 99, știm cum să fac. Da, dă 108. Dă ca rezultat. Cât dă? Încă o dată? Egal cu? Păi 108. Bun. 108. Nu ne încântă rezultatul în sine, ci căutăm o idee deșteaptă care să fie de aplicat în exercițiul de mai înainte. Deci, în exercițiul total. Deci, vreau să descoper vreo idee de început care să fie atât de interesantă încât să pot să o aplic și exercițiul de mai sus. Și atunci m-aș gândi pe 9 să scriu ca 10 minus 1. Asta am făcut eu și am scris la test. Așa au făcut? Nu, tu ai făcut așa. Nu, eu am făcut la test, dar el a făcut, nu pot să explic. Bine. Atunci așa încercăm noi. Ies 2 egal cu. Egal cu. Eu am scris prima dată 10, 9, de acolo 10 minus 1. Da. Apoi fiindcă am plus, las pe plus și 100 minus 1. Corect. Și atunci mai scriu și rezultatul? O 100... Și acum egal mai departe, lucrăm. Cu 10 plus 100 și minus 1 și minus 1 fac minus 2. 10, nu mai pui parantezele, că parantezele sunt de prisos. Că atâta vreme cât este numai adunare și scădere, e de prisos. Dar eu acolo la test am pus mai multe, fiindcă mai era și 999 și... Bun. Chiar și în exercițiul de mai sus, nu mai are... Când punem paranteze? Noi știm că punem parantezele când schimbăm ordinea efectuării operațiilor.
Dar acum, în loc de 9, am pus 10 minus 1 și în loc de 100, am pus, în loc de 99, am pus 100 minus 1. Și acum, pe cei cu plus îi punem unul lângă altul și vin 10 plus 100, 10 plus 100 și minus 1, minus 1. Minus 2, corect, corect, corect. Minus 2, adică scădem de două ori câte 1. Deci ca și cum am scădea 2. Și egal mai departe cu cât facem. Deci egal mai departe și scriu așa. Păi da, 108, că 10 plus... Nu, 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 păi scrie așa, 110, lăsăm așa, 110, 110 minus 2. Așa, și lăm stop, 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 fac 108, da. Dar nouă ne place foarte tare chestia asta. Deci, la S2 e format din 2 de 1 și un 0 și minus 2. Adică minus 2, cât 2 termeni am luat. Deci eu vreau să încep alesia, să încerc să găsesc o legătură, că noi câți termeni am luat din suma aceea? Am luat 2 termeni. Noi și 2 termeni, perfect. Dacă am luat 2 termeni, atunci rezultatul este format din 2 de 1 și cu un 0 la sfârșit și minus 2, adică minus atâția de 1, minus 2. Iau încă o dată. Deci în loc de 9 am zis 10 minus 1, în loc de 99 am zis 100 minus... Explică prietenii noștri, da? Deci, în loc de 9 am scris 10 minus 1. În loc de 99 am scris 100 minus 1. Și atunci avem 10 plus 100 minus cei 2 de 1, adică care dau 2. Corect. Și am calculat, aici 2110 minus 2 ce ne-a rămas, dă 108, la fel ca aici. Ca și înainte. Dar acum noi facem legătură, ne oprim aici, sublinează 110 minus 2. Sublinează 110 minus 2, că ăsta este miezul problemei. Așa. Și spunem așa, fiindcă am luat 2 termeni, rezultatul se vede că e de 2 de 1, 2 de 1, adică 110. Asta, 2 de 1, cu 0 la sfârșit, și minus 2, câți termeni ai sume am luat? Că am luat doar 2 termeni. Aș vrea să vedem dacă șmecheria asta e interesantă. Ia să luăm noi S3. Adică să pornim cu 3 termeni. Deci S3, și atunci îl mai adăugăm și pe 999. Da, da. Deci 9. 9 plus 99 plus 999, pardon. Egal. Păi și ca să nu mai... Știm deja că aici e 208. Dar nu punem 110 minus 2. Că ne folosim de rezultat. Știu, dar spuneam să când calculăm, dar acum scriem. Da? Noi urmărim șmecheria. Noi urmărim șmecheria. Știm rezultatul, da. Atunci scriem 10 minus 1. Da. Deci 10 minus 1, care e 9, plus 99, adică 100 minus 1, plus 1000 minus 1. Alesia, perfect. Poți să pui rezultatul sus? Dacă atunci când am luat S2 a fost 2 de 1 și un 0 minus 2, a fost 2 de 1 și un 0 minus 2, acum știi câți de 1 ori să fie? Deci unde? Deci a fost... Deci la rezultat, când am luat 2 termeni, au fost 110 minus 2. Acum va fi 3 de 1. Păi adică și va fi 1000... 110... Așa aștept eu să dea. Scrie acolo sus deasupra, să vedem cu semn de întrebare. Deci egal cu semn de întrebare. Nu, sus deasupra. Egal cu, de acolo pune. Pune tu, dacă, să vedem dacă am intuit. Egal cu cine? Egal cu 3 de 1. Sus. Semnul de întrebare pune-l deasupra egalului. Că spui tu egal, dar cu emoții. Așa, că nu știi, dar vrei să vezi dacă intri. Da.
3 de 1, 1110, adică, da? 1, 1, nu! Nu, 1110. Ah, ok. Aici e 1. Înainte au fost cu 2 de 1, cu 3 de 1, minus 3. Eu așa cred că da. Păi da, fiindcă aici avem 3 de 1. Perfect, ia să vedem. Dar dă 1110? Dacă dă 1110. Păi avem... Stop, stop, stop. Uite-te jos acum. Vezi dacă adunat aceea 10 și cu 100 și cu 1000 fac 1110? Păi știam că 10 plus, 10 plus 100 e egal cu 1110 și 1000 plus 110, 1110. Perfect! Deci faci într-adevăr egal cu 1110? Minus 3. Minus 3. E perfect. Este egal. Nu mă interesează rezultatul. Nu știu, nu vreau rezultatul. Eu vreau numai atât să vedem șmecheria dacă lucrează. Deci la 3 termeni, 3 de 1 și cu 0 în capăt, la coadă, și minus 3. La S4 cât ar să fie? La S4 mai scriu sau vă spun așa? Spune S4 okay. Și spune cine sunt. S4 va fi 10, adică nu 10, 9. Așa. 9 plus 99 plus 999 plus 9999. Exact. Și S4 va fi egal cu 10 minus 1 plus 100 minus 1 plus 1000 minus 1 plus 10.000 minus 1. Și atunci va fi cât? Cu emoții. Ia să văd dacă te duci perfect. Păi aveam în primul rând 4 de 1. Așa. Și știm, și eu știu că 10 plus 100 plus 1000 este 1110 plus 10.000. Unsprezece mii o sută zece. Deci 4 de 1 cu 0 la sfârșit minus 4. Excelent! Deci la S4 ai avut 4 de 1 și cu 0 la sfârșit, adică 11.110 minus 4. Mai putem să facem așa până la infinit. Păi dacă prinde șmecheria, gata, ne ducem pe exercițiu. Ia să vedem la S5. Poți să dai rezultatul deodată la S5? Dar noi putem să ne ducem, trebuie neapărat să luăm S5, S6 sau putem să ne ducem mai departe S mai mult? Păi nu mai scriem. De acum simțim exercițiu că S5-ul este S4 la care mai pui ceva. Okay. S5. Este 5, este? Este 9 plus 99 plus 999 plus 9999 plus 99.999. Așa, este egal cu... Scriem 10 minus 1 plus 100 minus 1 plus 1000 minus 1 plus 10.000 minus 1 plus 100.000 minus 1. Și atunci am să am... Asta-ți cum se mă vede? Da. Ia uitați ce am scris. Deci am scris 10.000. Corect. Da. Dar până într-un loc este cine? Până într-un loc este S4. Până aici este S4. Inclusiv minus 1. Inclusiv minus 1 acela. Până așa. Aici. Da? Până acolo. Așa. Și încadrează tot. Și spune de sub S4. Deci S4. S4 era egal cu 1116.
Deci ies 4, scrie exact câte rezultate. Cei 4 de 1. 4 de 1 cu... Așa, cu 0. Cu 0 la sfârșit. Dar nu rezultatul. Nu rezultatul mă interesează. Așa, minus 4 plus acela, 100 din mii minus 1, da? Care va da acum? Acum va da... Nu pune 6, nu pune 6, te rog. Nu fă calcul, nu mă interesează calcul. Mă interesează șmecheria. Eu vreau să văd cum va fi minus 5. Va fi cât de 1 acum? Va fi 5 de 1 minus 5. Deci nu calculul în sine, calculul la sfârșit, dar pe mine mă interesează șmecheria cum merge din aproape în aproape. Ieșiți-o în sine. Cât de 1? 5. 5 de 1 și minus 5. Și minus 5. De ce spune? Spune prietenul nostru că era minus 4 era și mai vine un minus. Și acum am 5 de 1. Mai am 4 de 1. Așa. Ai putea să-mi dai yes 9 deodată să văd dacă te-ai prins de poantă. Yes 9, rezultatul. Pot. Ia să văd. Să scrie. Da, acolo de sub te scrii. Yes 9 egal cu... S9 scriu mai mic ca să-mi încapă, este egal cu... A, nu mai scriu decât rezultatul mă interesează. Ok. S9 egal cu... Stați, fără ăstea sau direct așa? Așa. Rezultatul. S9 va fi egal cu... Nu, dar scrii S9 egal cu... Să văd, să înțeleg eu. A, ok, deci... S9... Este egal cu... Perfect, perfect, bravo. Deci câți de 9 ai pus? Câți de 1? 1, 3, așa. 9 de... Nu mai citim, că de acum e din ce în ce mai greu. Important este să găsim ideea. 1 de 9 ori, asta vreau să spun. 1 de 9 ori. 1 de 9 ori, excelent. Scriem pe IES 15. Dar vă dați seama să scriu S2020. Păi asta e poanta. Nu o să scriu. Gata, te-ai prins de ieșițiu. Deci noi să scrim așa. Stai să scriu, că ați vrut să scriu S15. Ca frumuseții, da? Opa, unde mă? Mă duceam. Minus 15. Corect. Ies 15, gata. Poți deci, să scrii... Ies numărul? Da. Poți să scrii pe ies 100? Eu pot, da. Dar nu scrii de-al de 1 de 100. Spui 1, 1 și pui de desubt puncte, puncte, 1 și așa, că suntem șmecheri de acum. Deci de 1 plus 1. Deci 1 1 1 1 puncte puncte. Unu și cu un 0, da? 1 și un 0 și pune minus 5. Minus 100. Corect. Și pune câți de-al de 1? Câți de-al de 1? Deasupra pune o acoladă ca să fie ieșițiu. De unde începe? Acolo, până acolo. Câți sunt de-al de 1? 100. 100. Foarte important. Deci spunem 100, că 100 de-al de 1. Dar acolada nu începe de dincolo de egal. Deci acolada începe de dincolo de egal. Așa, de la primul 1, adică de la primul 1, perfect, perfect.
Da, nu minus. Chiar înainte de 0. Ca să se vadă că ideal de 1 sunt. Așa. Inclusiv pe 1 acoperă. Acoperă și pe 1. Așa. E perfect. Deci ies 100 înseamnă să scrim 1, 1, 1, 1, 100. De al de 100. Să știi că mai poți spune un 1 și în fața al 1 acela la sfârșit. Tu mai poți spune un 1, 2 de 1, cât vrei tu. Încă un 1 poți să mai pui la, încă în față, printre, la puncte, puncte, poți să pui... Piesă în 2020. Așa, hai să scrii piesă în 2020. Șterge, așa, deasupra, acolo, S3, șterge, S3, S4. A, ok, deci unde am scris este aici, S3. Așa. La... Așa, acolo, exact. Las pe S5. Așa. Mă scuze, ați pus să mă duc să-mi aduc un scaun mic ca să stau aici? Te rog, bine, te rog. Bine. Da, da. Bine. Gata, că nu, așa. Așa, deci am zis ies 2020. Da, ies 2020. S 2020. S 2020 este egal cu 1, 1, 1, adică nu, 2. 1, 1, 1, e bine. 1, 1. 1, 1, 1, puncte, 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 1, 1, 1, 0, minus 2020. Corect. Și pui deasupra câți de 1? Sau de desubt? Așa. De 2020 de ori. Corect. Nu citim numărul ăsta. Nu, nu știm să-l citim. Este imposibil să-l citim. 2020 de 1. Corect. Dar să știi cum ai scris dinainte de ori, e bine. S-a subînțeles că 1, 1, 1, 1 apare de 2020 de ori. Lasă de ori, că e mai corect scris. Mă. De 2020 de ori. De 2020 ori. Da. Perfect. Mai poți să pui în fața lui 1 acela, un alt 1. Ai 3 de 1 acolo. Da, mai pune încă 1. 1, 2. Pune puncte, puncte și 2 de 1. Așa. Perfect, perfect. E minunat. Și acum fă scăderea. Fă scăderea. Aici... Chiar, în metodă, dar chiar am înțeles. Ia fă scăderea, acum facem scăderea, îți dăm rezultat. Scăderea asta? Da. Oh! Păi de eu nu știu tot numărul. Păi cum nu? Dă scăderea, știi să o faci. Să așează 0 din 0, 0. 2 din 1 nu se poate, ne împrumutăm. Hai, dă-i drumul la alt, poți să le așezi unele sub altele dacă vrei neapărat. Da, dar aici... Dar n-ajungi până acolo, că poți face scăderea. Nu poți, n-ajungi până acolo. Doar 2020 minus ăsta de aici, atât? Deci din tot ăla, din tot cârdul ăla, așa, minus până 2020. Deci mai întâi cârdul ăsta. Dar scrie un pic mai jos, că nu... Un pic mai jos. Așa, acolo. Hai că e foarte ușor. 1. Scriu puncte, puncte? Puncte, puncte, sigur că da. Că doar nu scrii de 2020 de ori. Când... Păi asta o credeam. Nu, nu noaptea asta.
Pune câți de 1? Puncte, puncte și pune 5 de 1. 1, 2, 3, 4, 5. Minus. Și 0, și 0, și 0, și minte că și 0. Mai ia răul. Minus. Da. Ai, că e simplu de acum. Așa. Deci. Să fiu atent. 0, 0, 0. 1 minus 2 ne se poate mai împrumut aici. 10 minus 2, 8, 9. Mi-a rămas 0, dar... Adică da, mi-a rămas 0 minus 0, nimic. Așa că nu pot spune 0. 1 minus 2 ne se poate mai împrumut aici. 10 minus 2, 8 plus 1, 9. Aici mi-a rămas nimic, deci pun 0. Aici am 1, puncte, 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 puncte. 1, 1, 1, 1, 1, 1. Câți de 1 ai acum? E, acum ai poanta. Câți de 1 vei avea? Voi avea... stai puțin. Voi avea... 109.000, adică numărul ăsta, adică... Important câți de 1 mai acum? Mai sunt 2020 de 1? Păi nu, nu mai sunt. Cât sunt acum? Ca să pui dedesubt, cât sunt acum? Cât e important? Ei, acum e momentul foarte frumos. E numărul ăsta. Păi câți de 1 sunt? Păi... Hai că vreau neapărat, descurci. Înainte au fost 2020. Păi și acum nu mai sunt 2020. Păi cât sunt? Am... 2016? Ai puterea să mă convingi? Nu. Dar de ce zici 2016? Ce te-a făcut pe tine? Să spui 2016. Dar dacă mă gândesc un pic. Păi, dacă aș face, stați să-mi găsesc un motiv ca să vă convinc. Nu. Sănătos! Mulțumesc! Câți de 1 sunt? Nu știu cum să mă explic. De ce am spus 2016? Dar ce ai spus 2016? Nu ai spus 2018? Nu ai spus 2000? De ce ai spus 2016? Asta-i pe asta. Ca să spun adevărul, ai nimerit foarte bine. Deci răspunsul e corect. Dar spune-mi de ce, că trebuie să motivăm. Așa poate să fie o întâmplare. Exact, de exemplu, puteam să dau și alt număr la întâmplare. Și sigur că da, sigur că da. De aceea nu mă las eu păcărit. Atunci mă gândesc să dau un exemplu. Nu un exemplu, o explicație. Da, vreau o explicație. Stați să scap aici. Câți erau de toți? 2050. Ei, și de ce e zis 2016? Nu înțeleg. Nici nu înțeleg. E foarte simplu, da. Trebuie să te concentrezi. Am spus, când nu ne vine vreo idee pe moment, trebuie să rugăm pe Bunul Dumnezeu să ne dea acum o inspirație. Bine. Și uite cum îți propun eu. Eu îți propun așa. Exercițiul de mai înainte
a avut 2020 de aldiunul și cu un 0 la sfârșit, da? Da. Acum, în fața lui 9090, se află exact un număr ca mai înainte, adică tot dintr-un câr de 1 cu un 0 la sfârșit. Deci, practic, situația este exact ca mai sus, cu cei 2020 de 1 și cu 0. Acum este iarăși un câr de 1 și cu 0 și după aceea urmează 9090. Câți de 1 am stricat noi din cârdul de sus? Ia uite-te, aici e explicația. Câți de 1 am stricat? Aici. Da, din acei 2020, câți de 1 am stricat? Păi... Pe primul 1 care îl stricăm și dispare? Ăsta. O dată. 1, 2, 3, 4, 5. A, al cincilea este. 4 am stricat. Și atunci 2020 minus 4 dă 2016. Asta era. Deci răspunsul corect este așa. 2016 de al de 1, 0, 9090. Asta este răspunsul corect al exercițiului. Mai... Mai, vezi cât de frumoasă e matematica. Ce am făcut la școală? Nu, mai vreau să mai vedem noi cum am gândit aici, că m-am îndrăgostit de ideea asta. M-am îndrăgostit pur și simplu, sunt entuziasmat. Ce frumos am putut porni găsițiu. Hai să mai vedem o dată. Ce minunată idee a fost asta. Deci am zis, vorbește tu, te rog. Deci poți să mai explic o dată de la început? Da, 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 da. Ok, atenție. Mă pun aici așa. Deci am avut așa. O sumă. 9 plus 99 plus 999 plus niște numere, dar nu le știam, plus 90, un număr foarte mare care era, avea 2025. Și am zis așa. Am luat o sumă mai mică prima dată. Nu am înțeles. Am luat un caz particular, zicem. Da, deci am luat un caz particular mai mic, puțin, ca să nu intrăm de numere mari. Și am luat doar 9 plus 99. Mă rog, ne-a dat 108, dar nu conta, nu ne-a ajutat cu nimic. Și ne-am gândit să-l scriem pe 9 ca 10 minus 1. După aia l-am scris și pe 99 ca 100 minus 1. Și dacă făceam 10 plus 100 minus 2 de 1. Și chiar dădea 108. Și atunci am luat aici alt exemplu. Stați, v-am ajuns. Am luat aici alt exemplu. Am luat suma la 5. Dar spune că noi am mers cu S3, cu S4, nu? S3 cu S4 și am zis să încercăm și S5. Dar, nu, dar insistă la S2 acolo, spune așa, ca rezultat, n-a fost important să aflăm 108. Și da, rezultatul a fost așa, să sesizăm că e vorba de un număr format din 2 de 1 și cu 0 la sfârșit, minus 2, vezi? Nu e 110, care înseamnă 2 de 1 și 0 la sfârșit, minus 2. Arată prietenilor noștri. Deci, mai bine fac aici, fiindcă aici am... Nu, așa acolo, te rog, și acolo, ca să înțeleg, 10 și cu 100, spune, 10 și cu 100 face... 100 mi-a dat 110 minus 2, adică 1 plus 1, că avem 2 de 1. Corect. Așa. Și acum insistăm la numărul ăsta. Și observăm că numărul, ca rezultat, e așezat ca fiind 2 de 1 și cu 0 la sfârșit și minus 2. Și asta ne-a făcut să
fim atenți și să sperăm. Aici începe perioada de tatonare. Începem să visăm că poate suntem pe drumul cel bun. Și am zis, ce bine ar fi dacă S3 ar fi 3 de 1 cu 0 la sfârșit minus 3. S4. 4 de 1 cu 0 la sfârșit. Și atunci, uitați aici, exemplu, S5. Am scris din nou, acum era din 5 numere, 9 plus 99 plus 999 plus 9999 plus 99999 și l-am scris pe 9 ca 10 minus 1. Pe ăsta l-am scris, pe 99 l-am scris ca 100 minus 1. Pe ăsta 1000 minus 1, pe ăsta 100.000 minus 1 și ăsta 100.000 minus 1. Și am văzut că avem 5 de 1. Corect. Dar de ce am scris eu aici 4? Când ne-am bazat pe cel dinainte. 4, că până la un loc a fost S4. Uite că ai încadrat-o, S4, adică... Da. Deci S4, uitați, partea asta de aici, îl știam deja. Că calculasem S4 și partea asta era S4 și am scris... Cât era, am șters S4, minus 4 plus și cel de aici minus 1. Bă. Și avea, ne-a dat S5, 5 de 1, nu, 1 de 5 ori. Da, 1 de 5 ori. 1, așa, minus 5. Explică, prietenul, că e vorba de 100 de mii și cu... 11.000, da? 100.000 și cu 11.110, lipiți acolo totul, suma aceea dă 5 de 1 cu 0 la sfârșit, minus 5, da? Da. Și atunci dacă am luat mai sus S9, n-ar trebui să mai facem toată asta și scriem 1 de 9 ori cu 0 la sfârșit, minus 9. S15 ar fi... 1 de 15 ori cu 0 la sfârșit, minus 15. Și atunci ne-am dus la S100 să vedem mai mare. Și am zis 1, că doar n-am stat să scriem 1 de 100 de ori. Și am scris 1, puncte, ceilalți 1 de câteva ori, de 100 de ori, cu 0 la sfârșit, minus 100. Și am zis, dacă am putut să facem asta, haideți să facem S2020. Da. Și am avut 1, aici 1 e de 2020 de ori, minus 2020. Și am făcut scăderea. Numărul ăsta pe care e foarte mare și nu știm, am pus puncte, minus 2020. Ne-a dat acest număr cu 109.190 la final și ca să aflăm câți de 1 sunt, ne-am uitat câți de 1 am scăpat, care i-am folosit. Așa, care i-am folosit la scădere. Și pe ăsta l-am folosit, ăsta a rămas. Și atunci avem 4. Și 2020 minus 4 de 2016 ori e 1. Perfect. Ăsta este răspunsul corect la exercițiu. Făcut în varianta profului online, în varianta asta în care elevul ușor, ușor înțelege. Cât a fost momentul de bucurie în exercițiul acesta? Care crezi tu a fost momentul? Pot să vă spun? Da. Pentru mine una a fost momentul de bucurie când am descoperit această șmecherie și am putut să mergem de la S5 la S15 mai mare, la S2, la S100 mai mare și să ajungem la S2020. Perfect. Dar ca să ajungem acolo, la momentul acel de bucurie, am fost aici, încântați, la S2. Cred că S2 este perfect. Că știi, tu tot încerai să fac scăderea. Dar eu spun, nu vreau să fac scăderea. De ce? Nu vreau să stric pe 110. Nu vreau să stric. Vreau să fac legătura între S2, adică indicele 2, și cu forma în care am găsit-o, pe care am găsit-o... la răspuns 2 de 1 și un 0 minus 2 și am sperat, aici e momentul meu de inspirație puternic, am sperat ca la S3 să muncesc și să-mi dea visam,
visam să-mi dea 3 de 1 cu 0, minus 3. La e 4. Să-mi dea 4 de 1 muncind, adică făcând concret calculul. Și așa a fost. La S5 ne-am folosit de S4, pe care știam că e 4 de 1 cu 0 minus 4 și a fost bine. Această chestiune, știi, vreau să mă mărturisesc, Alesia, că da, nu știu dacă tu știi că Dumnezeu este în trei variante. Nu în trei. Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt. Ai auzit așa? Da, vorbindu-se. La cine a spus, da. La unde ai auzit asta? La religii, bănesc, nu? Da, la religii. Așa. Foarte greu de înțeles. Foarte, foarte greu de înțeles de către noi oamenii. Dar așa, ca să înțelegi ceva, cât pot eu să-ți explic, este cam în varianta asta. Că Dumnezeu este unul, unic, creatorul. El a făcut cerul și pământul, tot, absolut tot. Dar în trei ipostaze îl vedem. Adică în ce sens? Cuvântul lui Dumnezeu este Fiul. Iar Duhul lui Dumnezeu este Duhul Sfânt. Și ceea ce am făcut noi aici este o formă de asta de a simți cum ne putem duce din aproape în aproape și de a înțelege cum lucrurile au curs în perspectivă și cum noi așteptam cu respirația întretăiată să vedem dacă merge și la pasul următor așa. Deci noi intuiam că așa ar trebui să fie. Și așteptam cu emoții să se întâmple asta. Cu mari emoții. Și am văzut că am făcut S3 și a fost bine, cum am intuit. Și am făcut și S4 și a fost bine. Așa Dumnezeu a făcut în cele 6 zile, nu? Absolut totul, Creatorul. Adesea, te-ai întrebat vreodată, ai avut curiozitatea să vezi când un bob de grâu, ca să vezi cât de minunată este partea asta pe care noi nu o percepem cu mintea. Un bob de grâu care este pus în pământ, jumătate din el pleacă firișorul de rădăcină și jumătate ia parte, pleacă partea aceea care va fi tulpina și va ieși la suprafață și va fi... E atât de firav și rădăcina și firișorul acela de dacă îl luam mâini și ne-am până când el răsare, se află acolo sub pământ, firișorul acela, că o ia înainte, el iese la suprafață, caută repede să iasă la soare. Și răsare, cum spune, răsare grâu, vedem grâu. Iar firișorul de ne-a mai pomenit Creatorul ăsta, cum Dumnezeu a făcut așa o minune. Cum se duce o parte în pământ, se formează rădăcina, de acum începe să tragă apă și substanțe minerale pe care le trimite spre tulpină, când iese deasupra, datorită soarelui, are loc un proces de fotosinteză, transformă apa și cusărurile în hrană și trimite la întreaga plantă și pentru rădăcină. Și rădăcina are nevoie de această hrană. Pentru început, până când iese deasupra pământului, deci când iese la suprafață, tot combustibilul acela care se găsește în singurul bob, tot combustibilul, se împarte în două, pentru rădăcină să crească și pentru tulpină. Este magnific. Ca din un singur bob, care va rămâne după aceea doar o coajă, din singurul bob apare, nu, firul de grâu care va face câte? 15-20 de boabe. E magnific. Magnific. Este ceva care noi nu putem înțelege așa cu mintea noastră. Acum te rog să-mi arăți și ce ai lucrat la clasă, nu? Vrei să-mi arăți asta?
Știu, dar caietul de religie și vorbeați de... Aha, ce mă bucur că ai venit. Ai la caietul. Faci și ore de religie acum? Da, facem, am vineri. Minunat, minunate. Și vreau să vă spun că vorbeați de zilele creației în care a creat pământul și aici scrie ce a creat în fiecare zi. Așa. Ia spune-mi tu acum. Eu nu prea știu bine, dar tu mă poți ajuta. În prima zi a creat cerul și pământul, lumina și întunericul. În a doua zi a creat tăria, atmosfera. Așa. În a treia zi a reparat pământul de ape și a poruncit uscatului să scoată vegetația. A separat pământul de ape, da? Da, eu mi-am înțeles cu R. Da. În a cincea, nu, în a patra, soarele, luna și stelele. În a cincea, animalele subacvatice, păsările cerului. În a șasea, a creat animalele terestre și omul. Și în a șaptea s-a odihnit. Da, e perfect. Da, stăteam și mă gândeam așa, Alesia, cât de minunat a lucrat Dumnezeu în creația sa. Ce minunată este tot ce vedem. Dacă noi am putea și am sta o clipă în locul și ne-am uita și am sta și am zis, ce minunat, totul este într-o legătură perfectă. Și când l-a făcut pe om, în a șasea zi, regile creației fiind omul, Dumnezeu a suflat asupra lui, l-a făcut din pământ, nu? V-a spus așa la religie? A spus că din pământ a suflat și pur și simplu s-a creat trupul. Așa, și nu s-a creat omul. În momentul în care a suflat, atunci exact, nu, fiecare om e format din două componente. Trup și suflet. Da. Trup și suflet. Să știi că exact calculatorul. Calculatorul, ca să funcționeze, trebuie să aibă niște programe. Softul, cum se zice, da? Într-un limbaj. Da. Hardul este ceea ce pipăim noi. Așa, trupul este hardul, nu? Și sufletul este cel care asigură funcționarea organismului. Mai am aici lecția care se numește prima familie. Și aici ne-a spus să scriem așa. Omul a fost creat de Dumnezeu după chipul său și menit la o nesfârșită asemănare de el. Chipul lui Dumnezeu din om se referă la însușirile sufletului nostru, rațiune, voință liberă, sentimente. Iar asemănarea omului cu Dumnezeu se dobândește de către fiecare dintre noi prin sporirea virtuților dintre noi, cu ajutorul Harului Dumnezeiesc. Foarte frumos, foarte frumos, extraordinar. Uite ce îmi place, dacă aș avea și eu șansa să fiu în locul tău și să fiu la o oră de religie, aș învăța și eu multe lucruri foarte importante. Deci, vezi tu, noi ușor, ușor înțelegem de ce trebuie să facem rugăciunea, de ce să fim în legătură cu Dumnezeu. Eu n-am avut șansa asta. Când am fost copil, nu se făcea religie și dacă n-am avut părinții care să mă învețe, să-mi spună despre rolul lui Dumnezeu în viața noastră, m-am trezit așa că făceam lucrurile pe care le făceam, credeam eu că sunt deștept. Nu, Dumnezeu era cel. Alesia, niciodată, acum când mă uit în urmă, văd ce putere a avut Dumnezeu pentru mine și cât de mult m-a pus la treabă și cum m-a dirijat ca să fac atâtea lecții acelea, doar nu mi cerea nimeni. Nimeni nu mi-a spus să fac așa ceva. Dar Badan îmi spunea, era Hristos care mă îndemna și spunea că Hristos stă în inima noastră. Deci El locuiește totdeauna, Hristos, în inima noastră. Pentru că atunci când copilul se formează în burtica mamei, să știi că inima este prima. Prima care se formează este inima și după aceea se îmbracă inima. Acolo e Hristos, de fapt. De aceea se întâmplă așa. Te rog? Și am aici, cum să zic eu, povestea aceea, prima poruncă de pe Dumnezeu, prima poruncă pe care Dumnezeu a dat-o oamenilor. Și
am scris cu doamna de religie așa, dacă... Deci așa, deci prima poruncă pe care Dumnezeu a dat-o oamenilor a fost aceea de a nu mânca din pomul cunoștinței. Știați? Ia, ce fain este! Din pomul cunoștinței. Cunoștinței binele și a răului, nu? Pentru că în momentul în care vor mușca, moartea, răul și suferința aveau să intre în ființa umană. Cei doi nu au ascultat de Dumnezeu, adică Adam și Eva, și au fost alungați din grădina raiului pentru ca nu cumva aceștia să mănânce din pomul vieții și moartea să se înveșnicească nou. Foarte frumos, foarte frumos, foarte interesant. Dar acum, știi, așa trebuie să înțelegem că la început, când Dumnezeu a pus la punct toată creația, în performanța aceea maximă, omul fiind ca și regele creației, deci creația toată, Dumnezeu a spus omului, știi tu, Adame, ai acum tot ce vezi, totul este al tău, că fiecare plantă, fiecare animal, fiecare cu Dumnezeu, cu Adam de mână a mers. Adam a fost primul, nu? Știi bine asta. Adam și apoi Eva. Și apoi Eva, da. Și au mers cu ei de mână și Adam i-a numit. De aceea el l-a știut. Asta se numește, să spunem, măr, păr și așa mai departe. Și eu am ajuns la... Uite, ai, Adame, voie să mănânci din toți pomii, dar din pomul acesta... a cunoștinței binelor și rău, adică tu nu trebuie să ajungi să știi ce e bine și ce e rău. Cunoștință, că încă nu ești maturizat, tu încă n-ai ajuns la un nivel de înțelegere. Dumnezeu știa foarte bine de ce nu trebuie să mănânci de cunoștința, pomul cunoștinței bine și răului. Și atunci, fiindcă șarpele, vicleanul, care de fapt era într-un fel, cum să zic eu, cel rău. Cel rău, perfect, cel rău, diavolul. Hai cum să zic, că sunt și, nu, îngerii buni și îngerii răi. Da. A? S-a furișat și i-a spus așa, oare foarte viclean și șmecher, oare a zis el Dumnezeu cumva să nu mâncați din pomul ăsta? Și ca să câștige... să fie cu acceptul Evei, adică, da, așa au spus, putem mânca de oriunde, dar numai din ăsta să nu mânca. Ei, vedeți-vă de treabă, v-o păcălit, nu e adevărat, da. Nu e adevărat, așa că nu vrea să fiți ca Dumnezeu, dar puteți mânca, nu, v-o păcăli. Și atunci el, ea i-a spus, o luat un măr și i-a spus și la Adam și i-a spus, da, uite, o zis și m-a informat că Dumnezeu ne-a mințit și că putem... Da. Dumnezeu ne-a mințit și uite că ce bun este mărul și nu e adevărat. Și când a mușcat și el, atunci ei și-au dat seama că au încălcat porunca lui Dumnezeu și erau plini de harul lui Dumnezeu. Duhul lui Dumnezeu era asupra lor pentru că era cununa creației. Și atunci s-a întrerupt legătura cu harul lui Dumnezeu și ei s-au văzut deodată goi. Și s-au ascuns într-un tufiș, da. Și a venit Dumnezeu și îl striga pe Adam și el a răspuns și a spus, nu cumva tu ai mâncat din pom? Și el a zis, păi da, ea mi-a spus să mănânc și după aia a zis, păi șarpele mi-a spus, a zis... Da, așa este, cum spui, el n-a avut curajul. Vezi, dacă în clipa aceea Adam... El a zis, așa a zis femeia pe care mi-ați dat-o. Aha, da, și perfect. Și practic a dat vina pe el, că el... Corect. N-a avut curajul să asume și el răspunderea, ci a spus, vezi, tu, Doamne, tu ești de vină. Tu ești de vină dacă mi-a dat femeia asta, da, ea m-a păcălit și tu nu. Și ea a scăpat și a zis, diavolul. Și atunci Dumnezeu a făcut prima judecată în care le-a spus, uite, fiindcă ați încălcat porunca, de acum, în sudoarea frunții să-ți câștigi tu pâinea și pământul va, din clipa aceea pământul va da pălămidă
Nu? Și adică vei avea de lucrat mult și de muncit ca să câștige pâinea. Că până atunci era pomul cu pâine, cu tot, se găsea orice, orice, nu munceau decât ei se plimbau și totul era perfect. Și din clipa aceea lucrurile s-au complicat, omul a intrat în păcat și Dumnezeu s-a străduit cât a putut. Iar Adam a plâns și a plâns și a plâns și a plâns pentru că și-a dat seama de marea greșeală care a făcut-o. Și Dumnezeu le-a scos din rai. Pentru că dacă, așa cum ai spus, ce frumos ai spus tu, minunat ai spus, pentru a nu se înveșnici răul, da? Și de aceea. Pentru a nu cumva aceștia să mănânce din pomul vieții și moartea să se înveșnicească în om. Perfect. Atunci moartea. Deci moartea intervine la momentul acela. Altfel ei erau spre veșnicie. Nu aveau niciodată nu se întâmpla ca omul să moară. Ei, nu se mai. Atunci Dumnezeu a spus bine, de acum se întâmplă rău, asta e situația și lucrurile vor merge în direcția asta. Uite, mă bucur, ne mi-ai făcut cea mai frumoasă Să vă arăt surpriză. ceva imediat. Aici este această lecție pe care ne-a postat-o. Și aici noi am citit toată asta. Și aici spune despre crearea lumii. Și aici spune Duhul lui Dumnezeu cu se plimba deasupra apelor, nu? da. În fiecare zi arată și imagine și scrie și ce a făcut, ce a creat. Sunteți niște fericiți. Sunteți niște fericiți și eu mă bucur mult de tot. Mă bucur extraordinar de mult că. Vreau să-ți mai spun ceva, Alesia. Să știi că matematica este graiul lui Dumnezeu. Da? Matematica este universală, este peste tot aceeași, peste tot în tot globul. Nu există. La început, să știi că oamenii nu aveau mai multe, nu știau mai multe limbi. Nu, o singură limbă era limba lui Hristos. Aceea, și iată, matematica este cea care este, așa cum spun eu, limba lui Hristos. Aici spune întâmplare. Aha, da. Spune, șarpele însă era cel mai șiret dintre toate fiarele de pe pământ pe care le făcuse Domnul Dumnezeu și a zis șarpele către femeie. Dumnezeu a zis el, oare să nu mâncați roade din orice pom din rai? Iar femeia a zis către șarpe, roade din pomul raiului putem să mâncăm, numai din rodul pomului celui din mijlocul raiului ne-a zis Dumnezeu să nu mâncați din acela, să nu vă atingeți din el. Atunci șarpele a zis către femeie, nu veți muri, dar Dumnezeu știe că în ziua în care veți mânca din el, vi se vor deschide ochii și veți fi ca Dumnezeu cunoscând binele și răul. Da, ce minunat este. Uite, să știi că mi-au, cum să spun, mi-ai uns sufletul de bucurie în clipa asta, văzând că tu participi cu atâta interes la ora de religie. Asta e minunat, minunat. Și mă bucur foarte tare. Și îți mai propun ceva. Să încerci să citești din Biblie Noul Testament. Să vezi că foarte multe lucruri vei descoperi acolo. Minunate sunt lucrurile acelea. Da? Noul Testament. Ușor, ușor. Și e minunat. Sunteți curios ce a făcut la școală? Da. Hai să-mi revin că acum eu eram în lumea asta a creației și a bucuriei acestei pe care Dumnezeu a făcut-o cu noi toți. Și o face cu fiecare dintre noi. Te rog să-mi arăți acum, te rog. Vă spune pe acum că i-a dat același rezultat. Doamne, n-am înțeles nimic. Ok, Aș deci vrea să încerc și eu să înțeleg, dar ar trebui să-mi scrie iar toată. și pe tablă, de la liniuța asta începe în jos și puteți să vedeți. Da. Deci 1 plus 1 plus 10 plus 1 plus 10 plus 1000. Dar de ce zice 1 și cu 1 și cu 10? Nu mă întrebați.
Ce drăguț ești. Da. Eu cred că mai avea un nouă. Eu cred că așa au făcut el. Nu știu ce a făcut, dar n-am înțeles. Să-l întrebăm pe el. Dar uite că mai jos zice 10 minus 1 plus 100 minus 1 e... Și uitați la așa, aici e același rezultat. Da, dar acum înțeleg. Și o încerca să facă printr-o idee mai sus, nu i-a mers și atunci cred că o lua din nou. Abia când zice 10 minus 1 plus 100 minus 1 plus 1000 minus 1 și așa mai departe, acolo se duce într-un fel. Nu se Ce poate. a făcut? Ce a făcut? Nu se poate. Ce au calculat acolo cu suma aceea în clasa a 10-a să face așa ceva? Dragul de el, îmi pare rău de el. Nu așa se face Nu, pentru copilul să vă pară rău de noi, nu de el. Ce minunat ești. Da, nu se poate să obligi copiii să copii de pe tablă niște lucruri Cauți aici? Aici sau unde? fără nicio. Da, când zici 10 la puterea 2020 minus 1. Știi, zici așa, 10 la puterea, așa scrie, 10 la puterea 2020 minus 1 plus de ori 9 minus 200 2020 ar trebui să fie. No, no. Nu e rău, nu e rău, nu e rău. Da, mi-e și mie rău pentru că tu făcând eforturi să copii de pe tablă, poți să scrii și un plus, un 1, un minus, în plus. Dacă nu înțelegi rostul simbolurilor acelora, nu Nu are înțeleg. rost. Da, n-ai cum să poți. Hai să mai vedem încă o dată, că pare Și mi-a plăcut. ceva. A început să scriu lecția de data de aseară, de marți, de luni. Așa. Am scris-o. Din nou. Da. Și Deci, ce am blocat noi, nu? Din numărul 1, numărul 2, da? da, și am da, și apoi am făcut niște cum să zic, niște exemple și am scris și ce am făcut eu prima dată la chestia cu mai întâi mulțire și împărțire și apoi plus și minus și am făcut eu la un moment dat mai întâi plus și am scris și exemplu greșit și am scris în dreapta greșit. De fapt este aici jos am scris ca să Așa. Da. ca să știu Per să mai greșesc. perfect, perfect, perfect. Uite, ei, așa, Alesia, ușor, ușor înțelegi că făcând urmărind filmulețul tău și mai ales acele discuții care le-am avut și care am punctat acolo, toate acestea sunt de mare folos ca să nu mai greșim altă dată, nu? Asta este foarte clar. Te felicit pentru că te-ai ținut de cuvânt și ai făcut filmulețul. Ți-ai pus filmulețul tău pe caietel, nu? Asta. Ți-ai Da, pus filmulețul pe caietel. m-am uitat odată, m-am înțeles a doua oară mai bine. Extraordinar ce frumos spui. Corect. Așa trebuie să înțelegi că dacă tu te uiți încă o dată pe filmulețul acela, cu toată discuția noastră, și lucrurile acelea care nu ți erau foarte clare, le înțelegi. Și Da. încă ceva, când mi-ați dat să scriu un weekend, am spus eu 6 lecții. Da. Printre ele s-a numărat și cea în care am descoperit sumele Gauss și cum să facem acea cu primul plus ultimul minus 1 și numărul lor. Și Așa. mi-am amintit din nou și mi-am dat seama cât am muncit atunci să descoperim această șmecherie și am înțeles-o din nou mai bine. Asta este lucru minunat. Pentru că se uită. Hai să spunem pe cea dreaptă. Dacă nu lucrăm și nu prospătăm memoria cu lucrurile pe care le-am făcut, riscăm să pierdem informațiile acelea. Și încă ceva, vezi, tu ești de foarte multe ori, ți se întâmplă ca să ai încă starea asta cum să spun, negativă, aceea că stai prea mult în fața
situația acestea în care nu înțelegi. Adică ți s-a înrădăcinat în sufletul tău neputința. Este cea care te domină. Nu reușești să te dezbari, să spui, trebuie să pot să fac, trebuie să știu asta, trebuie să mă ajut, Doamne, ajută-mă. Dar avem o șansă imensă, imensă, pentru că tu te văd foarte tare preocupată să descoperi lucrurile acestea nevăzute, puterea lui Dumnezeu, să vezi tu cât de mult te va ajuta în continuare. Asta e lucrul cel mai important. Și acum, haideți să vedem subiectul 2. Nu vrei? Sau subiectul 3? Aș vrea să-l facem tot la test. Că acolo noi, știi, dezbatem stânga, dreapta, tot felul. Acum am făcut și cu el astăzi, în continuare. Deci, pe lângă, deci, așa, pe lângă ce am cam rezolvat exercițiul acela, am continuat astăzi la matematică cu puteri. Mai și rău. Ai vrea mai mult la puteri, să ne ducem un pic să stăm de vorbă? Acum el a venit la mine și mi-a explicat compararea puterilor. Dar eu am văzut compararea puterilor și în manual și am zis să nu mă duc, încă nu mi-a spus nici dumneavoastră, nici el. Și astăzi a venit și mi-a dat cu literele lui AN plus, AN plus, nu știu ce, dar n-am înțeles nimic și aș vrea să știu cum să compar două puteri. Da, da. Hai să pornim atunci. Alesia, hai să pornim mai de jos un pic. Compararea puterilor. Uitați, compararea puterilor. Da. Da, măi, Alesia, dar nu definiții, nu de acestea, nu. Dar niciun exemplu. Da, am văzut. Dar au cartea cea bună care nu o folosim. Îmi arată aici... Reguli de fapt cu puteri, compararea puterilor. De aici înțeleg. De la el nu înțeleg. Deci dacă te strădui din manual, da, înțelegem, da? Mai înțelegem? Sigur că da, sigur că da. Deci manualul caută să fii cât mai aproape de nivelul de înțelegere. Acolo ți s-au dat niște definiții și cu asta basta. Da, din păcate, asta e tragedia în școlii noastre. Hai să punctăm mai întâi, Alesia. Testul acela îl terminăm sau nu mai terminăm? Cum propui tu? Eu deja l-am corectat cu el, adică a trecut repede prin el și a zis ce-i... La fiecare exercițiu, aici era B, C, aici era rezultatul ăsta, aici era așa, aici... Da, o să vă zic o chestie. Spune. La exercițiul ăla 3330, parcă, împărțit la 33, ăla care v-am spus atunci. Da. El zice că dă 0. Ce dă 0 restul, nu? Parcă ați calculat restul sau ce era acolo, nu mai știu. Nu, adică împărțirea, că dă 3330, parcă, împărțit la... 33? La, deci 3330, împărțit la 33 era. Păi și dădea 100. Dar nu 3030. Cred că 3300 împărțit la 33. Da, 3300 împărțit la 33 dădea 100 și zice că dă 0. Nu. Păi dă, da. Dă 100, că știm și noi să facem așa. Când mergea o dată, în primele 33 merge o dată și mă rămân două zerouri care le ducem la cât și fac... Și fac 100, sigur că da. Dar facem proba. De ce ne-ai spus? Facem proba. Hai să mulțim pe împărțitorul 33 cu 100 și mulțim pe 33 cu 100, punem doar 2 zerouri la sfârșit și faci 3300, nu? Da. Foarte simplu. Proba asta este. Da. Împărțitorul
oricâtul și plus restul dacă îi, dar restul nu n-a mai fost nimic, de trebuie să dea de împărțitul și nu ne dă. Deci, rest erau corect. Deci dacă nu ai chestiune așa care la subiectul trebuie, m-aș fi interesat că noi am avut și niște chestii foarte frumoase data trecută acolo la, de la 2. Parcă pe 2 l-am terminat, A, B, C, D. Parcă pe 2 l-am terminat și am început cu 3 și era 7 ori 2 plus 7 ori 3 plus 7 ori 4 și am scris 7 pe lângă 1 plus 2 plus 3. Ah, da. Factorul comun acela. Da, da, da. Și apoi mai era B și C și în rest era corect celălalt. Dacă B vreți, și... fac B și C. Hai să vedem. Hai să ștergi repede tabla B și C să vedem. Că vreau să văd așa ce a mai fost acolo. Și apoi putem să facem compararea puterilor dacă vreți. Da, sigur, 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 dar eu trebuie să-mi pregătesc terenul, nu pot să mă duc la compararea puterilor. Eu trebuie să iau de jos, așa, am niște lucruri pe care trebuie să le pun. Hai să vedem de ce și până ne ducem la compararea puterilor. Așa de greu e? Da, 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 da. Trebuie că nu putem face construcția decât dacă punem temelia bună. Și el mi-a explicat când bazele sunt nu știu cum, exponenții sunt nu știu cum, dar când bazele și... Bazele sunt diferite și exponenții diferiți? A zis că nu se poate. Ba da, se poate, șmecherii deci, mare. Deci a dat 11 la 50, cum este față de 13 la 25? Și bazele și exponenții sunt diferiți și a zis că nu se poate. Ba se poate. Nu știu. Da, se poate, alese. De aceea nu pot să mă duc până acolo, ci trebuie să o luăm ușor. Sunt șmecherii foarte tari, foarte tari. Baze diferite și exponenți diferiți, se poate compara, dar sunt șmecherii frumoase de tot. Iar că mi se duce baterie. Dacă te duci la Prof Online, acolo găsește astfel de ieșiții foarte multe făcute cu baze diferite și exponenți diferiți. Imediat să pun și eu l-am încărcat, că mi se descărcă. Să pun laptopul încărcat, imediat. Așa. Deci, l-am făcut pe A cu 7 plus 7 la 2 plus 7 la 3 minus 7 la 4, așa. B. Ștergem tabla. Tot? Da, ștergem. De acum că am pus la punct. Oricum, ți-l faci tu ieșițiul ăsta, că acum ai înțeles foarte bine. Vezi până așa. Da, unde am pus care? Aici. Vezi până 102 ori 102 ori 100 + b + a + b + a + b + c. Așa. Și la exercițiul ăsta el vroia să dau factor comun sau să desfac parantezele, cum vreau eu. Da, factor comun nu mai e ce da aici. 102 pe lângă A plus B plus C, trebuie să vezi așa, că este vorba de un produs din doi factori, nu? Produsul are doar doi factori, are pe 102 și pe A plus B plus C. Ce poți să faci este să aplici distributivitatea, adică să mulțești pe 102 cu A, 102 cu B, 102 cu C.
Deci atât să desfaci paranteza asta, adică să 102 se distribuie lui A, lui B și lui C. Noi am mai făcut asta, dacă ți amintești, ia ca exemplu de desubt așa. Deci 7. Măcar pot să vă spun cum am făcut? Te rog, te rog. Apoi puteți. Am dat factor comun. Pe cine? 102. Păi este dat. El este factorul. Da, știu, dar am scris 102 ori A plus 102 ori B plus 102 ori C, e corect? Dar acolo nu e dat factor comun. Dacă ar fi fost 102 ori A plus 102 ori B plus 102 ori C. Paranteza. Dar ai desfăcut paranteza, adică ai înmulțit pe 102 cu fiecare termen din paranteză. Da, deci da. Ai scris așa, egal mai departe, cum spune tu. Am egal scris cu 102 ori A plus 102 ori B plus 102 ori C. Perfect. Dar n-ai dat în factor. A da în factor comun înseamnă să fi avut egheșițiu cu partea dreaptă. Deci dacă ți s-ar fi dat așa, să se calculeze 102 ori A plus 102 ori B plus 102 ori C, tu te uitai și spuneai că am o sumă din 3 termeni. 3 ar fi fost 102 ori A, 102 ori B, 102 ori C. Și în fiecare termen există factor 102 și atunci îl scoteai pe 102 în factor și spuneai egal cu 102 pe lângă A plus B plus C. Adică invers, dacă ți s-ar fi dat egheșițiu din spre dreapta spre stânga, atunci spuneai că ai dat factor comun. Dar acum tu ai desfăcut paranteza. Da? Ah, ok. Deci nu ai dat factor comun. Factor comun se dă când este egheșițiu desfășurat și e vorba de o sumă de mai mulți termeni, sumă sau diferență de mai mulți termeni. Și fiecare termen în parte are un factor care e comun. Și atunci îl scoți pe cel în factor. Cum a fost 7 plus 7 la 2. Concret, iată așa, scrie de desubt, să stabilim acest lucru, că vreau să fie clar. Scrie așa. 2A. 2A. Adică, care înseamnă... Au tot la fel decât cât 2-ul. Deci 2 ori A. 2 ori A. De ce l-ai făcut așa micuț? Păi crea că... 2A. Așa. Plus 4B. 2A plus 4B. Plus 6C. Egal cu... Ei, acum ne uităm la acești câți factori sunt, câți termeni sunt aici, câți termeni are adunarea asta. Câți termeni are? 1. 1, 2A. 2A e 1. Apoi. Da. Alt termen. 1. Da. 2. Corect. 3 termeni. Perfect. Și acum privești cu multă atenție și observ că există un factor comun tuturor. Și tu vei spune, păi nu-l văd care e comun tuturor. Ba da, că 4 are un 2 încorporat. 6 are și el un 2. Pentru că pe 4 poți să zici 2 ori 2B. Iar pe 6, 2 ori 3. Deci egal cu dedesubt, scrii din nou, egal cu 2A. Egal cu 2A copii. 2. Înseamnă A. A de două ori. Da, A plus A, dar lăsăm așa, 2A, 2 ori A. Da, dar vreau să știu, doamne. Așa, bine. Pune întrebări ca să înțelegem, da? Da, da, da. Copiem, deci 2A îl las așa, 2 ori A, da? 2A îl las așa, plus, pot să scriu 4B ca 2A plus 2A? Nu, sau 2B 2B? Plus 2B. Păi 2, asta, deci 2B. Deci 2A. Da.
Nu, lasă-l la cum a fost aia de mână, nu ma mare de tipar. Da. Așa, e foarte bine. Okay. Plus. Atunci 2B plus 2B. Dar în loc să spui 2B, 2B plus 2B, poți să spui 2 ori 2B. Ori 2 ideal de 2B, nu? 2 ori 2B. Hai, nu, acum fac 4B. Pentru că 2 ori 2 face 4. Perfect. Dar mai bine pe... E și B pătrat. Nu-i bine. Șterge așa. În loc de 4... E paranteză? Nu. Șterge 2B la sfârșit. Atât. Că 2 ori 2 fac 4. Deci 2B ori 2 fac 4B. Că 2 ori 2 fac 4, ca și mai sus. Da. Și ar fi fost bine să scrii pe 2 lângă 2 celălalt, adică 1 lângă 2 ori 2 ori B. B-ul la sfârșit, nu lăsat. Așa. 2 ori 2 și B-ul după aceea. 2 ori 2, așa ori B. Perfect, 2 de al de 2B. Bine scris. Plus, mai departe. Plus 6C, poți să scriu... Stați. Poți să-mi scriu 2 ori 2B, care dă 4B, plus, nu, 2 ori 2C, plus 2C. De acord. Dar poți să zici și 2 ori 3C, că 2 ori 3 fac 6. Păi de asta m-am gândit, știam din tabla mulțirică 2 ori 3 de 6 și am zis 2 ori 2B, 4, da. Plus, bine, C, plus 2C. Dar nu mai lungim, pur și simplu, dacă avem șansa ca pe 6 să scrim 2 ori 3, scrim așa, 2 ori 3C. Tu ai spus bine, plus un 2C, dar lungim și ieșiți și mai punem un plus 2C. Așadar, scrie doar atât. 2 ori 3C. 2 ori 3C. E perfect. Perfect. Câți termini are acum adunarea asta? 1. Da. 1 până unde ține? 1 până... Nu. Până la 2A. Atât. Până la plus. 1. 1. Da. Așa. Ăla tot al doilea, da. Și al treilea. Este același exercițiu de sus. Spune același de sus, că numai că eu am pus în evidență pe doiul ăsta care e comun. Fiecare termen are un doi comun. De aceea spune că e factorul comun. Pentru că fiecare termen este un produs de factori. Primul este 2A, celălalt e 2 ori 2B și celălalt e 2 ori 3C. Și acum, egal mai departe, scoatem factorul comun. Sublinează care e factorul comun. Stați că tot îmi scriu colegii pe care. Deci, cine e factorul? Care e factorul? Factorul comun e 2. Perfect, încadrează-l, să-l vedem. Primul de la 2A încadrează-l, adică sublinează-l, poftim, așa. Asta. Perfect. Acela. Nu. Atât. Doi B au rămas. Factorul care e comun, atât. Acela au rămas și acela. Perfect. Și pe acela scoți acum în factor. Îl scoatem în fața parantezei. Deci egal cu 2 pe lângă. 2 acesta care l-a încadrat. 2 pe lângă. Din primul rămas A. 2 B plus. Perfect. Bravo. Plus? Plus 3C. Excelent. Asta înseamnă factor comun. Deci hai să vedem încă o dată. Încorporat. A fost vorba de o sumă din câți termeni? Din 3 termeni, da? 3 termeni, da. Și încorporat în 4 se afla un 2. Încorporat în 6, pentru că 6 e 2 ori 3. Și atunci tu ți-ai pus în evidență pe 2 ca fiind factorul comun, adică fiind comun celor trei termeni. Și în primul, și în al doilea, și în al treilea. Și le-ai scos în factor, le-ai pus în față,
și din primul rămas A, din al doilea 2B și în al treilea 3C. Și acum dacă aplici proprietatea de distributivitate înapoi, ajungem exact la istul de mai înainte. 2A, 2 ori 2 vine 4B, 2 ori 3, 6C. Deci, vezi? Tu ai avut, ai ieșit și dat mai sus, 102 pe lângă A plus B plus C și tu ai desfăcut paranteza. Da. N-ai scos în factor comun. A fost cu factorul comun scos și tu ai desfășurat, ai desfăcut paranteza, așa se cheamă, da? Da. Bun. Vreți să vedeți punctul C? Da. Ce spune? Ce spune? A minus 5 în paranteză pe aici ai ori. Da. B minus 7 să-mi spune și trebuie să dau factor comun sau să desfac parantezele. Ce vreau eu? N-ai ce factor comun să dai. Păi da, știu, asta am zis eu. Și atunci voi scrie așa. A ori B da. Minus A ori B, să spun exact că e corect. A ori B minus 7A minus 5B plus 35. Da, dar aici te-o băgat în ceas. De ce plus 35? Păi așa a zis el. Da. Dinspre tristețea mea sunt lucruri care depășesc. Abia am plasat așa. El a zis 35, fiindcă a făcut el 7 ori 5. Da, a făcut el 7 ori 5, dar de ce plus? Nu ai înțeles tu nicio clip. Deloc, nu. Deloc. Așa este. Așa este. Nici n-ai cum să înțelegi, pentru că nu știi legea semnilor. Legea semnilor, dacă s-ar fi făcut din clasa a doua, cum propun eu, n-ai fi avut aici dificultăți. Abia în clasa a șasea, la sfârșit, programa școlară așa presupune, așa prevede, și abia în clasa a șasea. Acolo, dacă nu avem așa ceva, eu n-aș fi făcut decât să cu plus A plus 5 pe lângă B plus 7 să fi făcut. Nu A minus 5 pe lângă B minus 7, pentru că aici lucrurile s-au complicat peste măsură. Nu poți face greșița asta. Adică nu se poate face? Nu. Nu se poate face la clasa a 5-a. Nu trebuie dat așa un exercițiu. N-ai cum să faci. A, deci dacă cineva cumva din clasă greșește sau majoritatea, cred că am greșit la asta, n-are de ce să ne scadă, fiindcă nu ar trebui să... Pentru că el o alese greșitul ăsta prost, foarte prost. Dacă vă dădea de sub A plus 5, ia scrie de loc, A plus 5 pe lângă A plus 5 pe lângă B minus 7 pe B lângă B... plus 7. B plus 7. Și pune și pe A plus 5 în paranteză. A plus 5 pe lângă B plus 7. Aici, dacă ar fi făcut la clasă, era corect să spune A ori B, dar tu nici asta n-ai înțeles. Zice A ori B plus A ori 7 plus B 5, ori 5 plus 7 ori 5, 35. Apoi, nici asta. Nu, chiar nu. N-am nici să vă mint. N-ai înțeles, sigur că da. E, hai să încercăm noi acum să o înțelegem, pentru că trebuie să-ți amintesc la 7 ori 8. Hai să luăm deoparte. 7 ori 8 e egal cu cine? Da, că l-am mai luat odată pe 7 ori 8. L-am luat pe 7 ori 8 și ăsta se pare că e deștept. Da, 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 de 7 ori 8. 7 ori 8. Egal cu, în loc de 7 poți să spui 5 plus... plus 2. 5 plus 2, corect. Ori? 8.
în loc de 8, poți să spui și acolo 5 plus 3. Ca să apară ca niște paranteze. Și nu poți să spui 5 pe lângă 2 plus 3? 5 pe lângă? 2 ori 3. 5 pe lângă 2 ori 3, dar nu-i 2 ori 3, 2 plus 3 vrei să spui. Am spus plus și am crezut că e greșit. Nu, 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 trebuie să ai, Alicia, trebuie să ai foarte, să ai putere să fii fermă. Deci nu întoarce megheșițiul. Deocamdată noi l-am scris pe 7 ca 5 plus 2, pe 8 ca 5 plus 3, bine? Da. Bine. Și acum, povestea este că nu știm să mulțim două paranteze. Dacă nu știm, păi atunci o să... putem să rezolvăm paranteza 5, 2 și de 7 ori 5 ori 8. Păi ne întoarcem înapoi. Ne întoarcem înapoi și n-am făcut nimic. A, păi și atunci de ce nu putem să scriem 5 plus 2, nu 5 plus 2, 5, cum am zis eu, 5 pe lângă 2 plus 3. 5 pe lângă 2 plus 3. Păi dar da 25. Păi vezi? Și atunci e bine. Dar e scris dedesubt așa. Dedesubt, sub egal o celă, pune un alt egal. Egal cu... E scris 25. Scrie așa, 25. Plus 15. Plus 10 și plus 6. Numele se le-ați inventat sau le-ați? Acum vreau să le descoperim. Fac 56, e vestul. Păi, aș lua așa, 10 plus 6, 16. 16 plus 15 dă 31. 31 plus 25... 56. Deci e deșteaptă ideea. Dar cum mi-a venit în minte? Tu acum te întreb, cum, nu? De ce? Acum încă un egal de desubt. Încă un egal de desubt. Asta, cred că știu cum. Deci ați făcut prima dată cum am făcut eu 5 pe lângă 2 plus 3 și mi-a dat 25. Și apoi ați făcut... Acum mai scrie așa, în loc de 25 scrie acum de sub 5 ori 5. 5 ori 5. 5 ori 5. Plus 5 ori 3. Plus 5 ori 2. Plus 2 ori 3. Și acum te uiți la parantezele. Acum să văd dacă te-ai prins. Cum? Ați făcut 5 ori 5, 5 ori 5. Așa. Plus 5 ori 3, 5 ori 3. Așa, pune săgeate de la primul 5. Pune cu culori de la primul 5. A, bine, să-ți fac culori. Atunci mai explic o dată, dar fac cu culori. Așa, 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 așa. De asta m-am prins. Deci, ați făcut așa. Vreau să le dau mai încoace ca să pot să fac desen. Se va cu să le dau mai încoace. Deci, ați făcut 5 ori 5. Unul de aici. Unul de aici. Da. Ați făcut 5 ori 3. Adică același 5. Același 5. Doar că cu 3 de aici. Da. 5 ori 5, tot 5 de aici. Nu? Nu, 5 de aici. Așa. Deci, 5 de aici cu 2 de aici. Da. 2 de aici și cu 3 de aici. Nu se mai înțelege nimic. Da, l-ai încărcat. Eu știi cum aș fi făcut?
deasupra a încărcat foarte multă figura și nu cine urmărește spune, voule, ce m-a nebunit cu asta. Nici eu nu înțeleg dacă mă uit acum. Da, sigur, nici tu. Uite, trebuia de la primul 5 plecat două săgeți. De la primul 5 deasupra. Pe deasupra scris. Deci, de la primul 5, din prima paranteză, cu o culoare, cu roșu, cum ai plecat tu, mergi la primul, la cinciul de al doilea și la treiul de al doilea, din paranteza a doua. Așa. Să mai refac o dată, ziceai ce-i paranteza. Așa. Deci. Și acum, cu o culoare, pleacă de la cinciul din prima paranteză și pe deasupra pui două săgeți la cinciul din la, așa, ca și pe deasupra. Deci la primul cinci, mergi deasupra cu un arc spre cinciul din la a doua paranteză. Pe deasupra, nu. Pe deasupra, că nu trebuie să arăți aici la ultima, ci cum am gândit, cinci, așa, la cinciul ăla, la cinci, așa, și tot de la cinci la trei, pe urmă, de la cinci la trei, adică l-ai luat pe primul cinci și ai mulțit cu cei din a doua paranteză pe rând. Deci cum faci? Primul cinci din prima paranteză se duce și se mulțește pe rând fiecare din paranteza a doua. Așa. Trebuia numai cu roșu, pentru că așa. Deci, iar pentru 2, 2 cu 3 și 2 cu 5. Și cu 3 și cu 5 ăla. Perfect. Deci, se vede mai. Da. Cum se mulțesc două paranteze? Se ia primul din prima paranteză și cu pe rând toți ceilalți din paranteza a doua. Cu toți termenii paranteza a doua, da? 5 ori 5, 5 ori 3. Și când ai terminat complet, pe urmă te duci cu al doilea din prima paranteză, următorul din prima paranteză și iar începi de la capăt. 2 ori 5, 2 ori 3. Da, deci, da. Cum se mulțesc două paranteze? Se ia primul din prima paranteză, primul număr, și se mulțește pe rând cu fiecare din paranteza a doua. Pe rând cu fiecare. Da, acum. Și pe urmă se ia al doilea, chiar și de la capăt cu fiecare. Da, da. Din a doua paranteză. Da? Da, deci, da. Dacă ne-am duce pe exemplul tău de sus, acolo, la exemplul tău, cum ar veni? Deci, dacă ne-am duce sus la exemplul meu, adică să fac un exemplu meu. Da. Aceeași chestie cum... Da, da. Ok, și atunci scriu mai jos. Imediat. Scriu mai jos. Așa, deci vreau să... M-am dus fix. Da. Așa. Mai scriu, de fapt, nu. Da, mai scriu de aici. Nu cu minus, nu cu minus. Cu plus, cum ți-am dat eu, că minus e o prostie. Celești. Da, da. Este egal cu A. Da. Și el, au, îi lovește pe amândoi. A ori B. Deci, A ori B. Și am să și fac săgeți în timp ce fac. Da. A. Cu B. Ori B. Și tot au. Da, acum scriu. Așa. Și tot aul
făcut 7. Corect. Plus a... Oh, nu stați, la fel. Așa, plus a ori 7 plus 5 cu b și am 5 ori b plus tot 5 cu 7 și am 5 ori 7. Perfect. E, asta era. Deci așa, așa acum ne limpede, foarte limpede cum? Da, acum mi-e clar. Da? Hai să mai luăm încă un exemplu. Poți să șterg asta de aici? Da, șterge, șterge acum și să dau, îți dau eu un alt exemplu. Și asta, de fapt asta lăsa. Scriu aici. Da, da, da. Zicem A plus 3 A plus 3 pe lângă, totul în paranteză, A plus 3 într-o paranteză și A plus 3 și A plus 3, deși el într-o paranteză, înmulțit cu 2 2B plus 3C 2B plus 3C și minus. M-a durut să mă complicați. Nu, ți-am pus încă un termen, atâta. Tot două paranteze sunt. Da. Și aceeași mecherie. A începe cu toți trei. Dacă nu știu, deci. Este egal cu A ori 2B. Perfect, bravo. A ori 2B plus A ori 3C plus A minus C. Nu, minus. A ori... Nu, nu mai spunem, punem minusul, fiindcă acolo nu mai este cu plus. Deci minus A ori 5. Minus A ori 5. Deci minus A ori 5. Ai înțeles de ce? Că nu e cu plus, e cu minus. Da? Da, ai terminat cu... Perfect. Ai terminat cu A. Acum cine urmează la lucru? 3 ori 2B. Bine. Plus 3 ori 3C minus 3 ori 5. Perfect. Bravo. Deci, corect acum. Și acum mai finisem un pic. Dar aceeași chestie am făcut-o cu acest profesor. Dacă asta mi-a dat prima dată și nu înțelegeam nimic, dar acum am înțeles. Da. Mai finisăm un pic. De regulă, cifrele se pun la început și literele se lasă la sfârșit. Deci 2 se pune în fața lui A și egal de desubt. Spune 2AB. Egal cu 2AB. Așa, 2AB. Așa, 2AB, 2 ori A ori B, plus 3AC, bine, da, așa, minus 5, plus... minus 5A, deci cifrele se pun în față, 5A, plus cât acolo? Plus 2B, nu, păi nu, 3 ori 2, plus 3 ori, nu, păi 3 ori 2 cât face, 3 ori 2? 6. Se face și calculul. Da? Plus 6B. Plus 9C. Minus 15. Perfect. E, asta este. Deci e foarte simplu dacă ne prindem de chestia asta. Cum să desfac două paranteze? Să ia primul din prima paranteză cu tot ce are după ea. Din totul, absolut, la un capăt. Să ia următorul și iar cu tot la un capăt. Și dacă ar mai fi încă altul în prima paranteză, iar la un capăt. Așa se desfac două paranteze. Ei, eu să știi că am făcut asta din clasa a doua și dacă s-ar face, dacă învățătorul ar înțelege așa, la 7 ori 8. Și am redus tabla mulțirii în felul ăsta la mulțirea de până la 5.
Ce tare ar fi să știe toată, dar toată lumea această chestie. Păi da, păi, vezi, pe tine te obligă 7 euro egal cu 56 să muncești, să nu știu ce, să ții minte și până ajungi tu ca să ții minte chestia asta, ai mare bătaie de cap. Copil fiind atunci clasa a doua, ei, dacă te învață să mulcești așa, toată tabla mulțirii se reduce la mulțirea până la 5. Tabla până la 5, adică 1 ori, 2 ori 2, 2 ori 3, 4 ori 4, 3 ori 4, 5 ori 5, până aici. La 5 ori 5, maxim, toată tabla mulțirii. Că el muncește, el copilul, și face treaba asta. Atunci îți vine foarte ușor ca să desfaci două paranteze. Deci, din păcate, nu se înțelege, nu știu, nu apelează la niște idei de acestea. Și învățătorii merg pe partea mecanică și el memorează, dar memorează târziu și are totdeauna ezitări, că nu știe de unde. Până ajunge perfect, să știi tabla mulțirii, trebuie să muncească așa. De aceea e foarte important. Hai să vedem cum am face noi 8 ori 9. Ea scrie 8 ori 9. Dede. Și aș putea să fac aceeași chestie, adică facem aceeași chestie. A, tocmai asta îți propun, ca să vadă și prietenii noștri cum se face cum facem tabla mulțirii fără să memorăm și să muncim de fapt de fiecare dată și ne alegem și cu ideea de a desface două paranteze. Deci zicem 8 ori 9. Ok, dar să dau să vedem. Da, se vede, se vede bine. Se vede bine? Ok, deci. Deci 8 ori 9. Ori 9. Da, se egal. Se spun de pe acum că dă 72, doar că nu mă interesează. Și spun acum 8 ori 9, pardon, 8. Da. Plus 3. Perfect. Ori 9 pot să-l spun ca 5, 4 plus 5 sau 5 plus 4. 5 plus 4. Și acum e egal așa. Este egal cu, stați să-ți fac un, este egal cu 25. Prietenă, arată-ne prietenilor, de unde aia, dar vreau să scriu cum ați scris, mai întâi așa și apoi să... Ai, nu, acum le explicăm. Ok, le explicăm. Egal cu 5 ori 4. Nu, 5 ori 5 întâi. Primul? Da, 5 ori 5 plus... 5 ori 4. Și am terminat, spune, cu 5 am terminat tot din paranteza a doua. Da, și avem 3 ori 5 plus 3 ori 4. Perfect, perfect. Și egal cu? Și egal cu 5 ori 5. 25. 20. 15. 12. 0, 10, 7, 2. 4, 9. Nu, doamne. Nu, 7. 72. Da, 2, 7, da, și 72. Corect. Ce vrea să spun Alesia? Cât de frumos este, nu? Ca pe copil să-l pui să facă chestia asta și verificăm și adunarea. Că 25 cu 20 cu 15 și cu 12 fac 72. El verifică. E abia la începutul clasei a doua, da? Și am vorbit despre mulțiri ca o nevoie. Da, să faci în clasa a doua? Da, tabla mulțirii în clasa a doua. Nu, din chestia asta, nu tabla mulțirii. Păi da, nu o fac, pentru că învățătorii nu s-au gândit. Nu. Nimina este chestiunea care, la care m-am gândit, e unicat în sensul ăsta. M-am gândit la asta, decât să facem repetat 8 ori 9 înseamnă să adunăm de 9 ori, nu? De 8 ori pe 9 plus 9 plus 9 plus 9, nu știu ce. Atunci, făcând șmecheria asta, este foarte, foarte instructiv, pentru că elevul ce face copilul în clasa a doua? Muncește și își reține și tehnica asta de desfacerea paranteziei. Și apoi... Chinuie ca să învețe pe de rost cât dă fiecare. Păi da, dar el... Și... M-am chinuit eu să învăț, știu, pe de rost. Ce frumos să spui.
Este un chin, e un stres extraordinar. Dar dacă tu ai șmecheria asta pusă la punct, îți este foarte ușor, pentru că toată tabla mulțirii este coborâtă până la mulțirea cu 5. E până la 5, foarte simplu. 5, 3 ori 4, e foarte simplu. Dar cu ocazia asta, tu știi să dezvolți parantezele și pe urmă spui, mă, 8 ori 9, să nu mai muncesc o data viitoare așa de mult. Hai să rețin că 8 ori 9 fac 72. Exact. Da? Și tu îți dai seama de ce trebuie să faci asta, de ce să reții, ca să nu mai muncești, să faci parantezele astea. Deci este, dacă vrei, o șmecherie foarte tare, pe care nu au pus nimeni nu a pus-o la punct, nu s-au gândit să facă așa ceva. Și cât de folositor ar fi acum în clasa a 4-a, a 5-a, când ai nevoie de făcut o paranteză. Că dacă nu știi proprietatea de distributivitate a mulțirii față de adunare și doar ai amintit-o ca o proprietate, așa cum acum ți s-o dat niște definiții la compararea puterilor, care le înveți mecanic fără să înțelegi nimic și iată cât de grav este. Poți să mai dau un exemplu, iată? Mă bucur tare mult. Încearcă tu să vezi exact acum. Că acum ai starea de bine pentru că ai înțeles despre ce este vorba, nu? Te rog. Da, și atunci mai dau un exemplu. Da. Ok, atunci... așa, deci am să șterg sus și am să... cum să zic eu? Să iau două cifre, să le mulțesc. Cum să zic eu? Din tabla mulțirii care am învățat cel mai repede. Așa, unde aveai mai multe dificultăți, da? Ia să vezi acum. Eu ia stru și vorbește conduie exercițiu, da? Ok. Deci, eu am învățat cel mai mulțirii cu 5. Am avut cu 8 aici și cu 7. Haideți să facem cu 5. Deci, șterg aici. Și mi-aleg de fapt nu cu 5. Am să-mi iau cu 9. Și am să iau 9 ori 9. Da, 9 ori 9. Am să zic așa. 9 ori 9. Și să... și este egal cu... Și scriem așa. Prima dată o să vreau să îl scriu pe 9, pe, de fapt nu 9, 9. Știi ceva? 7, 7, 6. 7, 6. Și am așa. Pe 7 îl scriu ca 5 plus 2. Pe 6 ori. Îl scriu ca 5 plus 1. Și acum, deci așa, și acum scriem de la capăt așa. Facem prima dată 5 ori 5 plus 5 ori 1 plus 2 ori 5 plus 2 ori 1. Și avem 5 ori 5, 25. 5 ori 1, 5. Plus 5, 2, 10, plus 2. Și acum facem 42, la fel cum ar da 76. Am să mai fac aici un exemplu, dar nu o să fac aici, am să... Asta
Și acum o să luăm pe 97. Este egal cu, și scriu 5 plus 4, pe 9 îl scriu ca 5 plus 4, ori pe 7 îl scriu ca 5 plus 2. Și am 5 ori 5 plus 5 ori 2 plus 4 ori 5 plus 4 ori 2. Și avem așa, 5 ori 5, 25. 5 ori 20. 4, 20. Așa, deci unde am rămas la 4, a, nu, 4, 4, am rămas la 4, 2, 8, și atunci, 63. Da, este... Am făcut două exemple. Foarte tare. Unu, foarte bine. Doi. Da. Deci, Alesia, pentru tabla mulțirii, hai să-i spunem tuturor prietenilor noștri că au o șansă imensă decât să se străduiască mecanic, să rețină 7-6, 3-6, nu știu ce, nu știu, sau... Până când ajung acolo la performanța asta? 76, nu dă 36. Nu, dar de multe ori spun așa. Adică încă nu le e clar și nu știu de ce. Și, mă rog, ceartă cu părinții și să vezi de ce nu știi, mecanic, ține minte, nu știu ce. Ei, dacă ei ar ști să facă asta și să le spunem mai clar așa, dacă aveți o nesiguranță și nu vă amintiți foarte bine, chiar dacă ați ajuns în clasa a treia, clasa a patra și aveți ezitări, ce să facă? Să facă chestia asta. Pe o foiță, repede și desfac. Ei, și eu pot face, să știi, în mintea mea chestia asta de acum. Pe 9 zic 5 plus 4, pe 7 văd, ca și cum aș fi scris, fără să scriu asta, da? Pe 7 ca 5 plus 2 și acum zice 25, 5 ori 2, 10, 25, 35, 4, 5, 20, încă și-aș doua, m-a dus și văd exact 4 ori 2, 7 ori 9, 63. Deci, făcând-o de mai multe ori, automat vei reține tabla mulțirii făcută în varianta asta și ai marea, să spunem, șansă de a ști să desfaci două paranteze mai târziu nu, sau ori de câte ori îți vine așa o situație de aceea, nu mai stai pe gânduri, știi bine. Primul cu toți ceilalți, al doilea. Deci iată că din modele ne dăm seama de proprietatea asta. Nu așa abstract. Ca și cum, vezi, totdeauna Alesia, ești tentată să spui că sunt niște reguli pe care cineva le descoperi și că trebuie să le ții minte. Deci tot timpul ești dusă spre varianta mecanic, de reținut niște definiții. Dar iată cât de frumos este dincolo când am discutat la religie, nu? Când înțelegi niște lucruri și ușor particip, curiozitatea este mare, începi să înțelegi din lucrurile acestea tainice care nu sunt la îndemână și te minunezi câtă perfecțiune este în tot ce Creatorul a făcut. Matematica este un limbaj al lui Hristos, că este aceeași peste tot în lume. Deci este aceeași matematică, oriunde nu ține cont de culoarea pielii, de granițe, de nimic, de religie, nimic. Este aceeași limbajul lui Hristos de la început. Mergem mai departe.
Alesia, nu te mai aud? Da, sunt aici, mă gândeam. Adică mai departe unde? Mai departe, dacă mai ai tu ceva să mai întrebi, în deghișură mai avea niște puncte. Vezi, noi am plecat... E ultimul. Așa. Noi am plecat într-o doară așa să discutăm și uite, vezi câte lucruri frumoase ne-am dus. Totdeauna se întâmplă așa. De aceea eu insist să vedem ce anume... Mai întâi am descoperit că egiștul acela nu prea fi făcut cu minus. Da. Da. Și pe urmă am descoperit acum cum se mulțesc două paranteze. Te rog. Nu mai am nimic de întrebat. Nu mai ai nimic? Parcă mai ai o singură chestiune. La 3, la 3 mai era AB, B-ul l-am făcut acum și C-ul parcă mai aveai. Păi asta e ce? Da? Ui, dacă ai făcut eu atunci mă bucur. ABC, ABC, primul era 7 ori, 7 ori. Așa, gata, da. Cu 120 ori B. Așa, da, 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 da. Era ăsta cu A minus 5 ori B minus 7. Perfect, perfect, gata, ai perfect. Și mai aveai, al patrulea a fost cu suma aceea, nu? Stai să mă uit că s-a închis laptopul imediat. Al patrulea... Da, și după aia vine cel cu 9 plus 9 și... Nu, în rest sunt corecte toate. Bun. Și la toate am înțeles. Bine. Alesia, ce să spun, mă bucur foarte tare că din nou am făcut o lecție minunată, minunată, mai ales faptul că am discutat și de la, despre la religii și am aflat atâtea lucruri frumoase și m-am bucurat mult de tot că tu știi multe lucruri interesante și chiar particip cu multă bucurie așa, în mod sigur, la ora de religie și mai ales am văzut și ce fel vă prezintă, cât de frumos este, minunat este. Da, păi am o doamnă excelentă. Vezi cum te îndrăgostești când profesorul îți vorbește cu atâta căldură și cu atâta drag și da, n-ai de unde să le știi dacă nu ți le spune cineva cu toată puterea pe care o are el și să te facă să înțelegi. Asta e tot secretul. Cu ce ne-am ales noi astăzi de la discuția asta? Hai să vedem. Pentru prietenii noștri. Multe lucruri au fost, dar nu, minunate a fost. Suma aceea a fost nemaipomenită. Apoi le-am arătat cu blogul cum să intre și comentariile. Am întâlnit acele frumoase comentarii ale profesoarei de matematică, profa de mate, cum îi se intitulează ea. Îi mulțumim încă o dată pentru toate comentariile și sper că îndată ce va vedea și filmulețul ăsta să se bucure cu adevărat. Și am mai... văzut distributivitatea, cu factorul comun, cu toate lucrurile acestea minunate. Superb a fost lecția. Vreți să mai arăți ceva, văd, nu? Sinteza zilei. Da. Da, da, da. Hai să punctăm lucrurile. Mai întâi avem introducerea pe blog. Așa. Corect. Corect. După aia, am făcut acel exercițiu cu 9 plus 99 plus 99. Suma interesantă, nu? Suma ce interesantă? Suma șmecheră, să zicem noi, da? Suma șmecheră. Șmecheră. Suma șmecheră. Da. Avem după aceea am făcut
am aceste chestii, aceste înmulțiri, cum să zic eu, descompuse. Așa, adică tabla mulțirii, hai să zicem, tabla mulțirii, tabla înmulțirii, făcută doar pentru până la nivelul lui 5, nu? Tabla înmulțirii. Tabla înmulțirii. Tabla înmulțirii. Cum se formulăm noi? Pentru cei de clasa a doua? Da, da. Tabla înmulțirii pentru clasa a doua. Da. Tabla înmulțirii. Făcută doar până la înmulțirea, până la tabla, la tabla cu 5, nu? Tabla înmulțirii făcută până la tabla înmulțirii cu 5. Până la tabla înmulțirii, până la tabla cu 5, cum se spune de acolo. Până la tabla înmulțirii cu 5. Până la 5, perfect, până la 5. Pentru că am descompus, nu? Pe 7 ori 8, ca fiind 5 plus... Pe 7 ori 8, pe 7 ori 8, ca fiind 5, fiind, 7 fiind 5 plus 2, 8 fiind 5 plus 3, am făcut 5. Deci am făcut 5, deci 5 plus 2 plus 5 ori 3, am făcut 5 ori 5 plus 5 ori 3 plus... 2 ori 5 plus 2 ori 3. Da, perfect, așa. Și încă ceva, haide să nu uităm asta, ce a fost discuția despre religie, nu? Da, religie. Aici tu m-ai depășit. Tu m-ai depășit că aveai niște lucruri atât de frumoase, interesante. Eu am avut doar posibilitatea să te urmăresc pe tine că și m-am minunat eu ca elev fiind, când am fost în școală, n-am avut așa ceva și ce bine este, ce minunat este că faceți religie voi în școală, că da, ne îmbogățim. Fac din clasa 0. Poftim? Fac din clasa 0. Din clasa 0 se face, da? Da, da, da. Foarte tare, foarte important. De fapt, eu fac de la grădiniță. Puh, ce minunat este, ce minunat este. Pentru că de multe ori de acasă, din familie, nu totdeauna avem șansa să prindem aceste informații. Eu da. Tu ai avut? Da. Ai avut, eu nu am avut asta și uite, acum fac niște eforturi foarte mari. Deci foarte mare efortul să citesc Biblia, să citesc, să urmăresc predici la preoți. Ați spus să citesc Noul Testament? Așa. Am citit, mai citesc. Și de, hai să spun un lucru, Alesia. De câte ori citesc Noul Testament, de fiecare dată găsesc ceva foarte interesant. Deci niște... Hai, curioasă și îmi vine să mă duc să o citesc. Dar eu am citit-o nu știu de câte ori, nu știu, n-am să spun de câte ori, nu știu, n-am numărat, dar de fiecare dată o citesc cu așa de mare interes, că descoper niște lucruri pe care nu le-am găsit la prima citire, nici la a doua, nici la a noua citire, ci mult mai târziu câte ceva. Că acolo în Noul Testament, cei care au scris Biblia sunt ucenicii ai Domnului. Deci când Hristos a fost pe pământ, știi că au fost 33 de ani, nu? Iar ultimii 33 de ani, el a ieșit, le-a vorbit tuturor celor cu care erau. Ai ceva să mă spui? Ai acolo o chestiune? Deci le-a vorbit tuturor despre faptul că el este cel care a venit să ne învețe pe noi să nu mai fim ca până cum erau oamenii până atunci,
Că spune așa, dacă ți-o da cineva, ți-o dat o palmă, îi dai și tu o palmă înapoi. Da, nu e loc. Știi ce-o spus? Întorci o brazul celălalt, da? Da, super. Ei, și nu, toți nu au vrut să înțeleagă așa ceva. Cum să fie așa ceva? Și nu l-au primit cu drag. Din contră, știi bine ce s-a întâmplat. Știi ce s-a întâmplat până la urmă? Da, să vezi filmulețul Viața lui Iisus. Chiar este un film, 2 ore și ceva, Viața lui Iisus. Cât a fost pe pământ Domnul nostru Iisus Hristos, cum l-au răstignit, mai. Da, asta știu. Știi asta, da? Dar l-au răstignit, deci atât de rău a fost cu el. Și el atât de i-a iubit. Cu ei și e așa rău cu el. Deci, el a iubit pe tot omul și iubește pe tot omul din totdeauna. Și iată cât de rău a fost. Și atunci spun că este o șansă imensă când citești, vezi multe lucruri acolo. Arată-mi ceva, că vrei să mi arăți acum. Ați fost curios odată și m-ați întrebat cum se face acum online? Și eu v-am explicat că scrie într-un document acolo și dă cât să vedem și noi cum dau să vedeți dumneavoastră videoclipurile pe profil online. Și asta s-a întâmplat ca domnul de geografie să nu mai fie la școală ca de obicei să scrie pe tablă și cred că era acasă și avea aceeași tablă ca a mea și a scris pe ea ca să scriem și noi. Da, și scria pe tablă acolo și vedeam și noi. Da. Și înțelegeam și noi cât să știm să scriem. Am înțeles. Deci, practic, făcea transmisiunea exact cum facem noi, nu? Își făcea el și atunci voi urmăreați lecția așa. Da. Păi, ce să mai spun? Doar atât că am ajuns nu, la finalul acestei discuții. Rămâne ca mâine seară să ne întâlnim din nou, că așa mi-ai propus tu. Da. Și să discutăm despre puteri, să o luăm mai de jos. Și să clarificăm tot despre puteri. Promitem să luăm cu puterile, să vorbim tot ce trebuie despre puteri. Atunci o să vă aduc aminte dacă încercați să vă luați cu altă idee. Da. Sper să nu mai se întâmple, că acum mi-a tot fugit mintea ba la una, ba la alta, din cauza că din negheșițile acele care le-a avut la test, n-au fost așezate pe măsura posibilităților tale ca elev. Deci s-a dus și foarte sus, s-a dus și cu chestiuni care nu aveau ce căuta, cum a fost cu minus aici, B minus A minus 7, B minus 5 în sfârșit. De aceea, dacă noi vom reuși, și sper să reușim, să atragem atenția că lecțiile acestea, nu, trebuie să fie cineva, și știu cine trebuie să fie, tu să-l convingi, tu vei convinge. Rolul tău ăsta va fi. Tu vei convinge. Să știi că noi facem echipă și ai cu argumente cu ce să poți convinge. Ce? Atât comentariile, atât lecțiile care se fac acolo și nu sunt înțelese. Și ce minunat ar fi să înțeleagă toți copiii. Pentru că, repet încă o dată, în inima mea este o mare tristețe că sunt atâția copii care nu se descurcă și n-au nicio șansă vieții de ei. Câte vreme lucrurile nu sunt făcute cum trebuie, ei pur și simplu se uzează și se îndepărtează de obiectul matematic, pentru că lor li se pare că este nefiresc, este împotriva nu, bunului simț, așa. De ce să învăț eu asta? Dar mă folosește la ceva? Iată, asta e întrebarea. De ce să învăț eu așa dacă nu știu că nu? Convinge-mă că îmi folosește. Arată-mi că mi-este necesar așa ceva. Eu asta am făcut și fac în lecțiile mele. De aceea mai stăm noi de vorbă, vedem cum, dar tu vei... Vreau să spun, poți intra în istorie. Ține minte ce spun.
poți intra în istorie cu tot dragul, pentru că nu numai copiii din România au nevoie, și ceilalți din oriunde ar fi din lume. Matematica este limbajul lui Hristos. Nu întâmplător noi am putut discuta chestiunile acestea despre. Este aceeași limbă peste tot. Tabla mulțirii trebuie să învețe orice copil de oriunde ar fi din lume. Dar de ce să învețe tabla mulțirii? Ca să fie ușor, în loc să adune, noi am făcut probleme, deci să adune repetat acolo și să facă, nu știu, ține minte problema aceea cu livada, cu pomul. Nu știe să facă 7 ori 56, să facă 7, 7, 7, 7, 7, 7, 7, 7. Păi dai seama ce ar fi acolo. Ca să adune acolo. Și de aceea a fost pur și simplu din nevoi practice. Nu impuse de ceva. Să că am dat noi livada, pom, pierea aceea, atâta producția are un măr, atâția meri sunt acolo, are o cantitate, le pune în lădițe ca să vadă câte lădițe și pregătește, deci trebuie să știi împărțirea și toată povestea aceea. Care, sunt filmulețele acestea care sunt de o frumusețe rară și ele trebuiesc făcute și cunoscute ca și alții să se bucure. Știți ce? Bucuria asta care ne încearcă pe noi, trebuie să o trăiască și cei care n-au șansa asta. Ce vină ei aceia că, să spunem, n-au l-au cunoscut pe prof online și lecțiile sunt, dar ei nu știu să ajungă. Ei nu, trebuie să ne spunem, facem un bine. Iată, ne spune foarte tare, dacă un bine îl poți face și nu l-ai făcut, trece drept păcat. Adică nu are rost să nu facem binele acesta pentru toți copiii. Ne oprim aici, Alesia, și îți mulțumesc pentru seara asta frumoasă. Discuția a fost minunată și mai ales, repet, din perspectiva asta a religiei pentru mine, m-ai uns la suflet, cum să spune. Cu adevărat, că atâtea lucruri frumoase știi. Ne oprim aici, aproape nu vine să ne despărțim, parcă așa, nu? Atât de frumos și interesant a fost. Ne oprim totuși că e târziu. La revedere și pe mâine seara. La revedere!